așteptam să-mi spui nu-ți convine aipa, că nu te rogi de o femeie, că... Păi tu nu să mă rog, eu m-am rugat toată săptămâna să merg la date, tu nu vrei să mai mergi, ce vine acum? Dar și eu am spus de nenumărate ori că vreau să merg la date, dar nu am zis niciodată haipa. Nu știi ce vrei? Nu știi dacă vrei să mergi la date sau nu? Eu am dreptul să fiu supărat sau deranjat. Ce te face să nu știi să mergi la un date? Că m-am uitat la unghiile Cristinei. De ce să nu o deranjeze haipa? Dacă este cel mai dureros de ce să ne legăm de haipa? Înainte de haipa am zis o frază foarte concretă. Dacă nu-ți convine de mine, ce vrei să mă rog de tine? Ce vrei, Robert, să zic? Dar ar trebui să afli unde ce vrei să zic atunci? Dar a spus așa din supărare, nu că vrea să meargă la... Hai la supărare să ne luăm la bătaie. Da, mai merge să rupem tot. Păi și eu la supărare am zis haipa. Eu am spus că nu mai vreau să merg, dar asta nu înseamnă că am zis că nu mai îmi doresc să te am în viața mea, Robert. Haipa înseamnă... Se repetă cumva istoria, Catinca are aceleași cerințe pe care le avea și Mihaela? Nu mă așteptam să fie așa nervos, sincer.
venit în gala Casei Iubirii. Vă transmitem toată această energie în casele dumneavoastră și vă invităm să rămâneți alături de noi pe toată durata acestei minunate gale. Emoții? Da. Ar trebui să avem? Da. Eu așa zic. Nu de alta, dar am multe materiale. Și vreau să știu cu cine să încep. Cine vrea să fie primul? Hai că e o gală interesantă. Patrick? Îmi doresc să fiu primul. Mulțumesc. În sfârșit, uite, un om curajos. Așa vreau. Gata, prea Patrick. Cu ce? Cu intrarea ta? Cu furorile pe care le-ai făcut aici, în casă? De ce te uiți la mine, Ionuț? Știu că ai zis doamna Andreea odată că nu doar Cristina s-a uitat. Uite, eu pot să mai dau și sfaturi. Dacă vreți, eu zic să mai așteptăm. Ei, da. Să ne mai încălzim, să ne mai relaxăm. Facem încălzirea prima dată. Da. Și apoi vedem materialul cu intrarea lui Patrick. Pe ghimb, Ionuț. Nu știu ce mă uit la Bianca când zic de Patrick, știi? Nu am nicio treabă eu. Ionuț mi-a zis oricum că ea n-are nicio treabă, că știe că sunt prieteni. Așa mi-a zis. Știi ce material am? Un material care o să vă închege mult mai bine prietenia. Dar până atunci hai să începem cu Robert. Catinca și-a dorit foarte mult să-ți vadă reacția în urma discuției pe care ați avut-o voi pe conexiune ieri. Tu ai avut o reacție și ea își dorește să o vadă. Vă readuc aminte, dragi telespectatori, ieri pe conexiune, Catinca i-a reproșat anumite lucruri lui Robert. Mai exact, că nu i-a acordat atenție și că nu știu, oferă poate mai multă atenție anumitor detalii care nu țin neapărat de ea. Adică oferă atenție nu doar ei, atunci când o oferă, oferă și altor fete. Și asta a deranjat-o. Dacă Catinca avea strânse mai multe supărări și le-a ținut pentru ea și nu a vrut să ți le spună Robert și pur și simplu a izbucnit ieri, sau dacă pur și simplu a deranjat-o doar această întâmplare, nu știu, cu unghiile, cu Cristina, cu complimente, cu, mă rog, ce-a fost acolo, mă gândesc că poate treceți mai ușor peste, dar dacă a ținut această supărare, mă rog, aceste supărări, aceste lucruri care au deranjat-o, le-a ținut acolo și n-a vrut să ți le spună, iată că au venit toate. Asta e bine să le spunem atunci când ne deranjează. Bun, Catinca, ai cerut, ți se dă. Reacția lui Robert de ieri. Să zică că nu vrea să vină Adei și îmi zicea mie care e chef să vină Adei? Păi de ei, de din ce cauză? Din ce cauză? Vreau să știu eu, că n-am aflat cauza. Din cauza la niște unghii. Nici n-ai întrebat-o. Hai mă lași de... Păi nu a răspuns. Îl vorbeau ăștia. Din cauza la unghii, nu vii la date? Nu, i-a zis ceva de lipsă de atenție. Că gen, în loc să te focusezi mai mult pe ea, gen... Ce? Cum mă, numai? Bă, sunteți nevoi aici chiar... Nu, astea-s cuvintele ei. E de boală, e de boală fraza asta aici. În casa iubirii, lipsă de atenție. Unde e lipsă de atenție? Că n-a fost lipsă de atenție niciun moment. Nu, astea-s cuvintele. Am avut atenție și m-am cerut toate zile 10 ori la cameră. Ea a zis asta. Păi mi-e indiferent ce zice. Dacă eu mă cer de 10 ori și tu îmi zici că nu m-am cerut niciodată, păi mi-e indiferent ce zici tu, dacă eu știu că m-am cerut și că vreau să te văd toate zile. Păi asta trebuie să vorbiți voi. Nu trebuie să vorbesc, mă, dacă nu-și dă seama și i-am zis de câte ori m-am dus acolo. M-am cerut de 5 ori, nu m-a lăsat. Dar dacă lasă să rupă acum, cât e încă e voi... Băi, omule, dar tu ești nebun, dar cine lasă să rupă? Ia să lasă să se rupă. Păi, dar du-te și vorbește cu păi ea. Păi nu mă duc. Vreau să mă liniștesc. Când o să știe dacă vrea să meargă la date sau nu, atunci da. Păi și lasă așa să treacă de la sine? Da, mă lasă așa să calmeze lucrurile. Dar nu lăsa să treacă ziua fără să... Și dacă trece, asta e destinul, frate, da, mă, cine știe? Nu se știe. Eu nu stau, mă, să mă plâng, mă, după femeie, mă. Care păi, mie, mă eu îi zic la femeie și îi demonstrez, nu îi zic, că nu îi zic, eu demonstrez. Că vreau cu ea, am bătut toată săptămâna câmpii, că vreau la date. Mă duc acolo, jujurez ne... Și dacă nu, dacă vede, nu vede, ce se face? Vede atracția asta între voi deși, v-ați păi simțit foarte bine. Păi și dacă ea nu vede, degeaba. Păi mai mult m-a enervat faptul că ea zice că nu știe. A, nu știi? Păi nu știi ce vrei? Păi dacă nu știi ce vrei, pa. Ce vrei să zic? Dacă dar nu vrei să afli sau... Nu mă interesează, dacă nu știe ea, dacă ea nu știe, ce să aflu eu? De ceva păi ce ea nu știe? Să afli de ce nu știe. Eu acum am așteptări mari de la ea.
pentru că o văd o persoană loială, o persoană care îi pasă de mine, care vrea, care îi place de mine. De ce să... Și, depășirile astea, cum se zice, alunecările astea nu-mi plac. Toată șmecheria asta cu mine nu merge, înțelegi? Asta cu atenția, mai mi s-a întâmplat cu Mihaela, da? Este total minciună. Nici Mihaela și nici ei nu le-am oferit puțină atenție, le-am oferit atenție multă. Aceasta a fost reacția lui de după discuția pe conexiune. Nervos, supărat, nu-ți convine, pa. Păreri, Catinca. Aia a fost greșeala, cuvântul pa. Da. Nu înțelegi de ce am spus că nu știu dacă vreau să merg la date. Pur și simplu era starea mea de atunci. Eram supărată. Așa am simțit în momentul ăla să zic că nu știu dacă vreau să merg. Tu știi foarte bine că eu am interes față de tine, am fost aici în casă alături de tine și încă sunt și că îmi pasă de tine. Știm că ai interes de mine, de asta am rămas uimit să te schimbi așa de pe jumătate de oră pe jumătate de oră. Când eu am plecat în casa ta super bine cu tine și ajung pe conexiune și tot o dezamăgire, o tristețe, o... Da, da, pentru că... Am fost atent la unghiile Cristinei. Cred că nu e vorba de asta, e vorba de doar ce te-am rugat și nu ai făcut. Atât. Asta e deranjul meu mai tare. Nu de faptul că complimentezi tu alte fete. E perfect normal, ok, faci ce vrei. Dacă asta simți, asta faci. Dar era faza că eu ți-am cerut ție să nu mai faci pentru că mă deranjează. Și mă gândesc că dacă tu îmi spui mie, nu mai faci asta... Că mă afectează pe mine, eu nu o să mai fac. Nu știu ce te afecta, că în momentul ăla tu m-ai zgâria pe gât și a fost ca un mini atac. Da, lasă un... astea. Da, pe mine deja m-ai făcusei pe timpul săptămânii astfel de chestii și te-am rugat să nu mai faci. Ce atunci, am făcut pe timpul săptămânii? Glumele noastre astea. Care? Tachinările noastre. Cu... Ce tachinări ți-am făcut? Robert. Ba cu Ecusonu, ba cu Elena, ba cu asta, ba cu... Când știi că ți-am zis că nu îmi place treaba asta. Asta a fost doar supărarea mea. Eu în continuare îmi doresc să merg la date cu tine. Îmi pasă de tine, dar nu mă așteptam să-mi spui nu-ți convine, ai pa. Că nu te rogi de o femeie, că... Păi da, nu să mă rog. Eu m-am rugat toată săptămâna să merg la date. Tu nu vrei să mai mergi, ce vine acum? Dar și eu am spus de nenumărate ori că vreau să merg la date. Dar nu am zis niciodată, hai pa. A, trebuia să... A, din tot ce am vorbit acolo, aia a fost problema. Nu, dar zic așa, păi că eu și ăsta, e și ăsta un amănunt, Robert. De-aia nu mai zic de multe ori ceea ce simt, pentru că trebuie să-mi calculez cuvintele, că aici deranjează orice. Indiferent ce zici, deranjează, indiferent dacă ești real, deranjează mai doi. Nu, era legătură cu mine. Ea, Robert, nu ne deranjează. Nu te aud. Era în legătură cu mine, nu? Legătură cu tine așa, în general. Dacă nu-ți convine, adică nu știi ce vrei. Nu știi dacă vrei să mergi la date sau nu? Eu am dreptul să fiu supărată sau deranjată. Păi, dar stai puțin, ce te face să nu știi să mergi la un date? Că m-am uitat la unghiile Cristinei. Mie mi se pare prea puțin. Dar nu e asta motivul principal. Nu e asta motivul principal. Astea sunt niște lucruri adunate. Pe mine nu m-a supărat că ai complimentat-o pe mine. M-a supărat că totuși te-am rugat în atâta timp să nu mai faci asta și totuși ai făcut-o. Am făcut-o din adins, că m-ai zgâria pe gât și ți-am zis să le rotunjești, așa cum le-a Cristina. Ok, bun. De ce să nu o deranjeze hai-pa? Dacă este cel mai dureros lucru de pe material. De ce să ne legăm de hai-pa? Înainte de hai-pa am zis o frază foarte concretă. Dacă nu-ți convine de mine, ce vrei? Să mă rog de tine? Bun, dar cel mai grav lucru de pe tot materialul este hai-pa. Păi dacă nu-ți convine, ce vrei să-i fac? Să mă rog de ea? Ori insistăm, ori Robert, dar într-o cunoaștere oarecum ar trebui să luptați amândoi. Într-o cunoaștere eu am zis că lupt și am zis în continuare după toate cele întâmplate că vreau să merg la date în continuare și a zis că nu. Dar că mai vedem. Spus nimic atât de grav. Vineri seara a zis că nu mai merge nicăieri. Sâmbătă că nu știe de ce. Ce Robert, vrei să zic? Dar ar trebui să afli unde ce vrei să zic atunci? Dar a spus așa din supărare, nu că vrea să meargă la date. Hai la supărare să ne luăm la bătaie, să mai mergem să rupem tot. Păi și eu la supărare am zis hai pa. La mine nu se pune. Dar ea s-a supărat prima. Nu mă, eram supărat acolo când ai zis hype-a, era la supărare. Eu am spus că nu mai vreau să merg, dar asta nu înseamnă că am zis că nu mai îmi doresc să te am în viața mea, Robert. Hype-a înseamnă... Am spus-o și la supărare. Ai spus, Robert, pe material că ea s-a schimbat de la o zi la alta. Da, ți-a spus că a deranjat o frază cu unghiile, s-a închis discuția, parcă era ok, și iar a răbufnit în momentul în care atenția ta s-a dus către subiectul Radu și cine mai discuta ce acolo. Ce faci, ce? Nu, stai, n-am terminat discuția. Nu, vreau să duce unde vrei, că e minciună. Tu ai plecat în casa fetelor, cu mine, și eu de-abia mi-am luat la revedere de la ea, eram totul bine, și la 20 de minute când intors în casă
casa băieților, atunci s-a întâmplat totul. A doua zi. Nu s-a pornit din senin. Ea a venit deja supărată. Se aștepta de la Robert cu implicare. Ce faci? De ce ești supărată? Implicarea și atenția focusată doar pe ea. Dar a fost discuția dintre Adelin și Mihaela, în care a intervenit Radu și după a intervenit Robert, pentru că a intervenit Radu. Și ea cumva se simțea, eu mă simt rău și Robert îl contrazice pe Radu. Auzi? Unde nici Radu, nici Robert nu aveau nicio legătură. Eu n-am intervenit ca intervenit Radu. Am intervenit că am fost dus în discuții. Vreau să termin. Și nu e vorba de unghiile Cristinei. E vorba de atenția în relații și protagonismul ei în viața lui. Mamă. Ca și femeie. Dar nici comparațiile cu alte femei nu sunt, adică mă gândesc. Dar Catinca, ce comparație cu alte femei? De la Catinca, mă rog. Așa este, cum zice Bianca. Bă, terminați, mă. Da. N-aveți unde. Vreți să mă vii și n-aveți unde. Robert, ai auzit? Da. Ce unghi? Așa este, cum a zis Bianca. Așa este, așa. A aprobat Catinca. Așa este, cum zice Bianca, vreau. Ce să facem? Vineri am fost la ea și după aia am plecat cu Bianca, Robert, și cu Vlada. Mă lăsați să mă explic? Ea a plecat vineri și vineri a zis că nu mai merge la date înainte să termine ziua. S-a terminat ziua și a zis că nu mai merge la date. Și după aia sâmbătă, a zis că nu știe. E ca și cum, nu știu, greșești. Și la un moment dat se strâng toate greșelile și când se strâng toate greșelile se strâng la zlobozia. Nu te mă la zlobozia. Cine vorbește cu tine, mă? Te-am băgat în seamă. N-ai teme de discuții în casa iubirii? Nu ești pe tematică? E vorba de Catinca, Robert, lasă. Catinca, nu rău. De ce să bag? Dar lasă, el are dreptul. Îmi zici mie că mă bag în discuțiile lui, Bianca? Se repetă cumva istoria, că Catinca are aceleași cerințe pe care le avea și Mihaela? Nu se repete istoria, asta vrea să se dea de înțeles că se repete istoria, nicio istorie. Asta ai spus tu pe material. Eu niciodată n-am zis că Catinca e pe locul 2 sau pe locul 3 sau pe locul 6. Am zis că e pe locul 1 în casă. Iar era pe 5. Pentru mine și având în vedere că nu suntem într-o relație, am foarte mult interes față de ea și vreau să o cunosc în continuare. Dar cine vrea să dea de asta interes? Că amândouă s-au plâns de aceleași lucruri. Crezi că le impune cineva să se plângă de același lucru? Am zis că le pune cineva. Dar le-am zis să nu se mai lege de mine. Eu am încheiat capitolul cu Mihaela, nu vreau să mai bag în viața mea și nicio discuție. A fost o neînțelegere. Ai avut o apropiere aici, în această casă. Da. Una dintre ele a avut și un cuplu. Ambele se reproșează același lucru. Eu nu vreau să vorbesc de trecut. Ce înseamnă asta? Da, despre trecutul alții vorbești. Nu vreau să vorbesc despre trecut despre și trecutul indiferent alții ce vorbești. Reproșează Mihai la momentul de față. Vorbesc la general. Ambele îți reproșează același lucru. Ce înseamnă asta? Cum ambele îmi reproșează? Reproșează Mihai la mie acum că nu i-a reproșat. Mi-a reproșat. Păi nu mă interesează ce mi-a reproșat ea. Robert. Eu am rezolvat situația atunci, am zis că e minciună, că asta îi băga în cap Ionuț din primul sezon. Robert. Și altul. Robert. Da, asta e adevărat. Vreți să dați o culoare că nu bag în seamă, că îi dau lui Radu mai multă importanță, nu este adevărat. Asta am simțit, eu nu spus nimeni ce să și... Dar Mihaela se plângea atunci că ofer mai multă atenție discuțiilor cu Radu, discuțiilor cu Bianca, pentru că atunci nu vă înțelegeați tocmai bine, că nu te retragi doar cu ea, că vrei să stai cu toate fetele. Îți amintești? Cred că, Robert, tu ar trebui să-ți pui mai multe întrebări acum, pentru că Catinca și Mihaela nu se înțeleg. Deci, ele nu au plănuit nimic, nu au nicio legătură una cu cealaltă și sunt și personalități total diferite. Și cumva se întâmplă cam același lucru, îți reproșează aceleași lucruri. Nu neapărat că o să se întâmple la fel, poate de data asta cumva o să iei tu controlul și o să faci să fie totul bine dacă îți dorești cu adevărat să fii cu ea. Pentru că poți. Dacă se repetă, totuși o să dovedească că n-a fost eu problema în relație. Nu-i vorba de asta, Mihaela. E vorba de... Păi, așa de comportament, de atitudine. Eu am fost problema că n-am fost mulțumită niciodată și că-s greu de mulțumit. Eu sunt foarte convinsă că Robert o place mai mult pe Catinca acum decât te-a plăcut pe tine înainte să facă un cuplu. Eu sunt convinsă că Robert o place cu adevărat. Doar că comportamentul lui lasă de dorit. Mai ce lasă de dorit, mă? Ce lasă de dorit? Ce comportament? Spuneai tu acolo. Ce comportament lasă de dorit? Tonul tău. Tu erai gata să culoarea asta la comportamentul meu? Tu erai gata să renunți la ea. De unde dai tu culoarea asta la comportamentul meu că lasă de dorit? Să zic că ea dacă lasă de dorit, ce vorbești în locul ei? Păi ai zis că a deranjat-o. Păi vorbeam cu ea. Păi dacă a deranjat-o să vorbească cu mine, nu trebuie să zici tu că lasă de dorit sau nu. A afirmat. Poate să nu știi de dorit. Păi din punctul tău nu mă interesează, vreau din punctul ei. L-a aprobat deja Catinca. Dacă ție îți place să mă uit la unghiile altei fete și ei, nu trebuie să... Nu-i de unghii, asta
asta da, mă interesează punctul de ei. Unghii. E de punctul ei. Ți-ai zis că nu e de unghii. Îți plac unele lucruri, nu te deranjează? Păi ea, da, trebuie să mă... E vorba la Andreea. Catinca, rezolvă situația. Punctul tău. Încearcă să te faci auzită, nu vorbi doar pentru tine, sub mustață. Păi, ce... Într-o ligătura naibii. Ți-am spus ce m-a deranjat, asta m-a deranjat cel mai tare. M-ați încurcat. Pentru că te-am rugat să nu mai faci și totuși am făcut-o chiar prin tachinările noastre. Poate ar trebui să nu mai facem. Și nu mă așteptam să fii așa nervos, sincer. Așa nervos? Așa, asta e reacția asta, nu știu cum să ți-o descriu. Vulcanic, tu cum am fost? Agresiv? Nu știu, tu cum te descrii? Cum îți descrii reacția? Vulcanic, agresiv mă descriu. Nu, ba da, așa vorbesc m-am serios. Foarte, foarte agresiv. Dar nu poți să vorbești tu serios cu fata aia când îți reproșezi. Robert, te-am întrebat doar cum ai putea să-mi descrii reacția ta, că eu nu vreau să dau nicio nuanță comportamentului tău, stai, așteaptă. Eu m-am văzut super calm. Calm? Acolo lipsește o parte unde mi-ai zis că îmi dai și o palmă. A fost pe material, o să fie la televizor. A uitat partea aia. Da, da, zic că-ți dau o palmă deci, de drag și după eram pe conexiune, doar ce vorbisem. Nu ne înțelegeam și m-am uitat la tine și am început să zâmbesc. Dar ai mai explicat odată. Și ți-am spus, îmi vine să-ți dau o palmă și te pup în același timp. Asta cum e de drag. Tu tot îmi spui că eu am comportamentul ăsta cu tine. Nu te auto ceva aici. Că te ciupesc și că... Robert, îți dorești să rezolvi această situație? Dacă a ta cu... Dar nu, de se pare că nu. Dar voi când vorbim toți deodată... De ce intervine în discuția mea? Nu înțeleg. Robert. Da. Dacă te interesează un lucru, nu dai atenție altor lucruri. Dacă nu se poate asculta. Da, se poate. Păi dacă eu țip aici lângă el și vorbește cu cineva și n-aude, cum se poate? Asta faci tu zilnic. A, cum vorbesc alții. Asta zilnic. Și ei pot continua acel dialog. Da, tu de ce nu poți face asta? Ei pot continua. Da. Am văzut. Bun, te interesează să rezolvi situația cu Catinca? Uite la episod și văd că nu intervin. Te interesează să rezolvi situația cu Catinca? Normal, normal că mă interesează. Bun. Cum crezi că se poate rezolva? Dându-i mai multă atenție? Dându-i mai multă, nu aceeași, pentru că îi dau totală. Ah. Am făcut o comparație cu unghii, nu înseamnă că nu îi dau atenție. Vai. Dar nu se rezumă doar la acele unghii. Păi unde am dat atenție la... Fost legate și de părul altor fete și de... Ce mai fie cu sonul Elenei și de cum sunt îmbrăcate alte fete. A repetat cu sonul Elenei de 100 de ori. Eu am văzut doamna Andreea Material TV unde era el cu Catinca în grădina fetelor și Julia a făcut asta cu el cu sonul. Sunt cu vreo două săptămâni. El a zis asta, dar Cristina nu-i scoate ochii lui de... Ei, rar, ăla mai... Nu vrea să se leagă, oricât i-am ieșit. Catinca le are de mult strânse. Hai să vorbim despre Radu, vrei? Nu. Hai, nu te rog. Nu. Gravitația materialului nu stă în violența lui. Nu-i Robert un om violent, impulsiv sau cum spuneai tu mai devreme. Stă în faptul că cumva te-ai simțit nepăsător, gen dacă nu-i place pa sau dacă nu-i convine, nu mă interesează, că mie așa femeie nu. Asta e cumva... Adică nu lupți pentru Catinca cu absolut nimic. Acolo e problema. Dacă te vrea așa, bine. Dacă nu, ducă-se. Să știi că Catinca și-ar fi dorit să vină, să vorbească cu tine. Dar în momentul în care a cerut la baie, când a trecut, mă rog, pe lângă, te-a auzit pe tine, nervos. Și nu a mai vrut să mai vină. De teamă că ești supărat și că nu o să rezolvați absolut nimic. Asta mi-a spus mie. Bravo. Este așa, Catinca? Este, da. Spune-i și lui că el nu știe. Încearcă să vorbești cu el. Încercați să rezolvați această situație. Într-adevăr, eu am vrut să vin la tine, m-am cerut înainte la baie, trecând te-am auzit, erai în grădină sigur cu Ionuț. Și țipam? Nu țipai, dar se auzea foarte tare, ai văzut și tu că s-a auzit și pe material. Se vedea că ești supărat din tonul tău și nu am... Când ești supărat, n-am cu ce să rezolv. Robert, erai deranjat, nu supărat, ok, deranjat de subiect, ce s-a întâmplat. N-a zis nimeni că țip, termină, te rog frumos. Am spus că erai deranjat și cred că dacă veneam atunci nu puteam să rezolvăm lucrurile. Sau, nu știu. Da. Și am zis să nu mai vin. Mă așteptam oarecum. Da, asta e una. Că dacă veneai, poate le rezolvam și... Și mai poate mă așteptam să vii și... Să vii tu la mine. Eu am crezut același lucru ca tine. Că dacă vin atunci, în momentul ăla, poate nu le rezolvam. Dar, Robert, dacă nici ea nu vine, nici nu te duci, niciodată nu se rezolve. Peste o jumătate de oră, poate le rezolvam. E fain că ați crezut ambii la fel. Vezi, aveam ceva în comun, gândim la fel. Pupați-vă! Să scoți! Hai dansați! Hai dansați! Puneți o melodie! Da. Ar trebui să vă alegeți o melodie, să aveți și voi melodie de împăcare. În momentul în care aveți o discuție, care e ușor mai aprinsă, poate, sau deranjează pe unul dintre voi, iată, se nasc fel și fel de reacții. Aceste reacții sunt foarte importante, pentru că voi doi trebuie să vă cunoașteți. Trebuie să vă vedeți cum reacționați și când sunteți supărați și când nu vă convin lucruri, nu doar când e totul roz și totul bine.
Adică unul dintre voi trebuia să lase din orgoliu și trebuia să se ducă la celălalt și să încerce să vorbească. Dar... Cred că suntem doi orgolioși, da. A zâmbit. Bun. O să-i ofer exact aceeași atenție, numai mult, pentru că asta e toată atenția ta. Da, asta e toată. Pe care o poți oferi. Da. Dar ea spune că nu îi ajunge doar asta. E normal, că o văd 5 minute pe zi și de-aia nu îi ajunge. Dacă o vedea mai mult, îi oferea mai mult atenție. De-aia am și vrut date să petrecem 2-3 zile împreună sau cât. Aș putea să vă trimit la date, dacă rezolvați problema. Pupați-vă. Eu, din partea mea, rezolvat. Adică ce problemă? Adică pe mine nu m-a deranjat nimic la aia. Păi ea deranjatul la mine. Cu unghia cu ecosuna. Că tu ai fost deranjat de deranjul ei. Ok, și am înțeles că ea s-a deranjat în comparația sau că am fost mai atent cu alte fete. Și am zis că nu o să mai fiu. Nu. Dar? Nu ai ascultat-o pe Bianca. Au, păi de pe Bianca nu mă interesează punctul. Mă rog, a vorbit în numele Catinca, e Catinca, păi spune-i tu. Nu, trebuie să vorbească în numele Catinca. Nu, dar Catinca a aprobat. După ce s-a întâmplat vineri, noi sâmbătă când am ajuns de dimineață, am așteptat pe conexiune, ai văzut că nu mă simțeam foarte bine. Mă așteptam să mă întreb ce faci, cum ești, având în vedere că noi rămăsesem nu foarte bine cu o zi anterior. Ba da. Patrick a întrebat-o. Lasă-i Bianca puțin. M-a întrebat ce faci, am zis că sunt bine, că sunt bine. După aceea m-a întrebat Patrick și mi-a zis că Catinca, dar nu par bine deloc. După eu încercam să vorbesc cu tine pe conexiune, au început alte discuții și în loc să rămâi focusat pe discuția noastră, am început să te cerți, nu mai știu, nu să te cerți, să te... așa, cu Urci. Da, cu Radu sau cu cine mai era acolo, nici nu mai știu. Asta m-a deranjat pe mine. Că în loc să vii să îți focusezi atenția acum pe problema noastră și pe ce e, ai focusat-o în alte părți. Problema ta este că eu sunt atent. Adică, nu știu, e o calitate a fi atent. Este o calitate? Da, dar dacă e prea mult, devine... E o calitate pentru a fi atent. Așa să mergi capul înainte, să dai capul în pereți, să nu te uiți în stânga, în dreapta, mie mi se pare că... Da, dar tu când ești cu mine pe ecran, eu sunt atentă doar la tine. Restul, da, și eu la dreapta, la tine, dar ne facem semne toată ziua, nu sunt atent. Ba da. A, păi, dar atunci nu știu ce vrei să scoți în... Serios, deci la... Am zis, Robert. Dacă mai înțelegea. Dar ți se pare că vrea să scoată ceva rău în evidență la tine? Nu, nu se pare nimica. Dar nu vreau să scot nimic rău, nu înțeleg de ce le ia așa, orice spun, se pare că vreau să o dau într-o tentă aiurea. Dar eu... Tu ai spus că nu te-am întrebat, după aia cum nu te-am întrebat? Ba da, m-ai întrebat, păi, ori nu te-am întrebat, ori nu te-am întrebat. După aia spui că nu sunt atât la tine, zic cum, că ne-am făcut semne toată ziua. Păi m-ai întrebat și eu sunt bine și cum vezi că nu sunt ok. N-ai respectat contractul. Robert, dacă faci semne cu ea toată ziua, nu înseamnă că ești atent la ea. De ce? Atent la ea când e atentă la tine. Putem să purtăm o conversație normală, te rog frumos. Să purtăm o conversație, dar tu îmi zici mie că nu te-am întrebat și zic, ba te-am întrebat. Ba da, m-ai întrebat, dar după aia... Și după, când eu n-am vrut să vorbesc, ne-am pus pe ecran. Și îmi zici că nu mă uit la tine și zic că ne facem semne toată ziua, zici, da, dar ce? Bine, mă înțeleg nimic. Domnul Robert, te-a spus că da, mă simt bine, dar ea într-adevăr nu era bine și tu n-ai observat că nu era bine. Adică eu aș fi vrut să mai pulsezi, că noi femeile zicem că suntem bine, dar noi nu suntem bine. Înțelegi? Asta e regulă de bază. Adică când o femeie spune nu, lasă-mă dacă pace, nu lăsa. Dacă tu te întrebi, ești bine și tu zici, da, trebuie să insist acolo, dacă simt că ești rău. Dacă vezi că simt că ești rău. Sau poți să deschizi subiect. Dar de ce ai zis că nu vrei să mergi cu... Că puteai să pornești dialogul tu. Dacă nu vreau să vorbesc pe conexiune, că sunt 100%... Nici eu n-am vrut în prima fază să vorbesc pe conexiune. Că sunt 100% sigur că nu vom rezolva nimic și vreau să vin la tine să văd ce s-a întâmplat ziua anterioară, de ce ai zis că nu mai vrei. Și, dacă vreau, și așa n-am rezolvat nimic. A, bine. Bun, fetelor, dacă erați în aceeași situație în care a fost Catinca, v-ați fi supărat? Da. Mihaela. E normal, cine să zică că nu? Da, nu mai zic nimic. Zi, Mihaela. Eu înțeleg cel mai bine. A, mie zici de tine. Bianca. Da, dar nu-i motiv de despărțire. I-a spus doar ce o deranjează, atâta tot. Mai și supărat, clar. Da, dar se poate rezolva, el poate remedia problema asta dacă își dorește într-adevăr să o cunoască. Nu e de supărare mare, dar e de discutat. Mulțumesc, Elena. M-ar fi deranjat. Da. Băieți, dacă vi s-ar fi reproșat exact ce îi reproșează Catinca lui Robert, să primiți aceleași reproșuri. Ar fi fost ceva grav? E ceva grav ce a făcut? Sau e ceva normal? Pentru mine nu e ceva grav. Se poate discuta, dar eu nu îl aduc la o situație așa grav. Să vorbește și... Bun, și ce ai fi făcut? Ce ai fi zis? Ai, ce rău. Iartă-mă, nu mai fac. Iartă-mă, sunt atent. Nu mi-am dat seama. Stai puțin, iartă-mă, că m-am aprins. Eu văd că mai pentru mine nu-i grav și pentru persoana care acolo este grav, ziceam, na, dacă pe tine văd că te-a deranjat așa mult, zic, nu mai, tura care vine, nu mai fac lucrurile astea. Asta nu că am făcut-o de nadins, n-am făcut-o că n-am vrut. Asta cu unghiile...
Așa vezi tu, dar nu, eu am zis că merg la date, n-am zis niciodată că nu vreau să merg sau că vreau să... Dar ce treabă are cu date-ul cu asta? Adică vreau să o cunosc în continuare, la fel de mult ca înainte, nicio problemă. Catinca, păi asta pentru mine nu e o problemă. Asta pentru mine nu e chiar o problemă. Rezulta altceva din ce ai spus pe material, Robert. Dacă asta e o problemă, mai departe nu putem avansa. Stai așa, Robert, că dacă vrei să mergi la date cu ea, nu înseamnă că vrei neapărat să te împași cu ea. Poate vrei să mergi la date cu ea să vorbiți iar în spatele camerelor. Cine bagă în seama ăsta? Dai prea multă atenție la Radu și trebuie să dai mai atenție la Radu. Eu vreau să vorbesc cu aici, să rezolv problema. Am zis și o propoziție, n-am văzut. Dar ai fost atent la ce ai vorbit cu Catinca? Normal că am fost atent. Și de ce zici tot de problema cu unghiile? Deci nu asta e. Nu asta este problema. Da, asta e unghiile și cu ecoson. Dacă ea ți-a zis... Dacă ea zis că nu e asta problema, ce-a zis ea, nu e doar asta problema. Nu e. Atât de mult. Nu. Se poate. Catinca, pare rău. Am încercat. Nu mergi tot. Catinca, dacă nu plângi, nu iese bine situația. Trebuie să plângi. Catinca, trebuie să te superi. Din ce zice Robert că trebuie să te superi? Catinca, nu ai fost auzită, nu ai fost înțeleasă. O să mai repeți o dată. Iar nu ți-am dat atenție, când susura Radu la ureche și am dat lui mai mult atenție decât ție. Iar l-ai adus pe Radu. Okay, atunci, Miria, tu vorbești cu Catinca, dacă vorbești cu Radu, de-aia... Supărările mele s-au acumulat de-a lungul timpului din cauza tăchinărilor noastre. Nu ne cunoaștem așa bine, am început să țin din ce în ce mai mult la tine, nu pot să mai fiu exact cum eram la început, să accept... Da. Ha, taci. Astea au fost acumulate. Atunci când eu am venit pe conexiune, aveam alte așteptări. Poate rezolvăm, poate mă întreabă, poate vă mai mult interes. Ăsta, genul ăsta de interes, genul ăsta de atenție, știi? Să dai atenție la detalii ce se întâmplă în cunoașterea noastră, știi? Orice, de la ceartă la orice. Amuc. Înțelegi ce spun? Asta e supărarea mea, asta a fost supărarea mea. Nu că le dai tu atenție la celelalte fete și că le complimentești. La supărarea asta nu văd atât de gravă încât să-mi zici că nu mai vrei, nu-ți mai doresc să mai împarți timpul cu mine la unde e sau cea. Și nici eu nu văd... În contra, acolo poate chiar văd, împăca mai nici mult. Nici eu nu văd reacția mea așa gravă încât tu să zici, nu-i convine, hai pa. Deci putem să spunem că nici reacția mea și nici reacția ta nu au fost una ok, nu? Da, n-a fost niciuna ok. Ok. Dar nu vreau să vorbesc, să te pun într-o postură că oarecum tu ai făcut-o prima, știi, în ordinea cronologică, pentru că acolo ai spus că ai zis-o la nervi. Cine face prima? Contează cine face primul? Păi, nu contează, nu? Nu contează. Dar contează că am spus-o amândoi la nervi, nu la supărare. Contează, nu? Ok, tu ai zis la supărare, eu am zis la supărare. Ok. Atunci lăsăm supărarea deoparte și mergem înainte. Gata. S-a rezolvat. Ați zis că se poate? Da, a înțeles? Da. Sau cel puțin așa a apărut. Bianca, taci. A doua oară. Clar nu-mi place mie atitudinea asta. Eu consider că într-o prietenie, în general, ori suntem egali, ori nicicum. Taci sau nu te băga, cum am mai avut o discuție ieri sau alaltă, nu mai știu. Exact așa, tot cu privire de asta pătrunzătoare, așa, cu de toate, cu atitudine, cu tot. Asta normal că nu-mi convine, dar cred că am înțeles. Dar te deranjează? Așa tare te deranjează? Mă deranjează, da. Da, mă deranjează. Pare rău, da. Bine. Poate am înțeles eu greșit, nu știu eu, prietene, păi mele, ne permitem. Adică dacă și am zis mie să tac, păi tac. Da, ți-am mai zis-o. Ok. Nu bine, dar... Zic să taci, să taci. Într-un anumit ton, într-o anumită chestie, adică una când suntem în privat, una când suntem aici, în general, cumva. Invalidezi părerea, dar puteai să mă oprești într-un mod, într-un alt mod. Atât. Eu oricum... Cumva tu te-ai băgat toată gala cumva peste discuția. Ți-am zis și eu la un moment dat să te oprești un pic, să-i lași. Dar n-a fost ajute sau să nu aștept, poate ea voia să zică ceva în momentul ăla, știi? Și ea a dorit să spună ea. Nu, Catinca a confirmat ceea ce a spus Bianca. Chiar nu m-am băgat, am spus-o în momentele de liniște. Acum a fost... Vrea și un pic de caracter. Radu, am înțeles, a explicat ea. Catinca,
consider că Bianca intervine mult prea mult în discuțiile tale cu Robert? Nu, eu nu i-am spus acum asta, că... Sau nu știe când să intervină? Ea intervine bine. Da? Ea știe bine că noi vorbim și știe foarte mult cum mă simt eu în afară și ce se întâmplă. Știe când să intervină, te cunoaște, știe ce zice, dar... Există un dar. I-am spus acum să tacă, pentru că eu încercam să explic faptul că atunci când începi să ții din ce în ce mai mult la o persoană, nu prea mai accepti, nu știu, joculețele sau tachinările de dinainte, când nu erau așa să te afecteze foarte mult. Și ea mi-a zis, e prea devreme. Și asta eu am mai auzit odată. Și atunci, da. Nici atunci nu mi-a convenit. Te deranjează pentru că te atinge? Așa pare. Nu. Așa părea. E semnalul când trebuie. De... Ai rămas supărată? Nu. Bianca, niște bombe ca mea. Stau cu fața mai în jos, nici nu știu cum să stau. Mi se pare că stau ok, sunt ok. Păi dă-te gol zâmbetul pe Bianca. O deranjează în continuare. Dar ce să fac? Pare așa că ești înghețată, nu te mai miști. Ai așa un zâmbet. Păi dacă mă miști prea tare, sunt agitată. Sunt ok. Știu, te înțeleg perfect. Înțeleg perfect, dar i-am mai spus Catinca de mai multe ori când merge vorba de Robert, cumva, și am mai pățit asta în alte prietenii, când apare un viitor iubit, un ceva, persoana, cumva, e normal să se concentreze pe cealaltă persoană, dar nu să îndepărteze alte persoane. Și cumva, în momentul în care, opa, între ei se face așa, gata, e bine, e ok, hai, taci, gata. Da, pare cumva prietenia Catinca e așa doar pe interes? Nu, pe tine, nu. Când are nevoie de tine, e bine? Nu, cred că... Nu mai are nevoie, nu mai are nevoie. Nu. Așa a apărut, că ai spus. Cât a avut nevoie, au fost bune intervențiile tale, acum că s-a întâmplat doar de două ori. De câte ori trebuie să se întâmple? Nu știu, de obicei trebuie să înțelegi din prima, dar... A treia oare cum... Noi ne înțelegem foarte bine în afara emisiunii, foarte, foarte bine, așa că aici, na, e o atmosferă mai tensionantă. Deci o înțelegi? Da, o înțeleg. Dar te-a deranjat? E normal, dar o înțeleg perfect. Bun. Mergând pe această idee, că există atât de multe similitudini în cunoașterile lui Robert aici în Casa Iubirii, în prima fază cu Mihaela, ulterior cu Catinca, am mai făcut un material. Mamă! Hai să urmări! Hello! Bună, fetelor! Ce faci, Dulcico? Bine, tu ce faci? Mi-ai luat ceva. Ceau așa, Dulce! Din alea bune, italiene, ador. Mamă, din astea mi-a trimis mama. Dar tu l-ai găsit aici? Care îmi place ăsta? Irresistibili. Cu nociola, dar s-au topit. Oh, cu nociola. Asta? Da. Ceva e neregulă cu ciocolatele, Robert. Bine că aici e scris că prin Chișinău au fost. Și vedeți că-s grase. Prin Chișinău. Și vedeți eticheta asta așa unsă? Da, umedă. Mie mama mi-a trimis bomboane, de-astea vă invit la mine în cameră, mă iau încă trei. Și au altfel de gust. Eu cred că s-a întâmplat ceva cu ele. Eu cred că ele au fost în Moldova. A mele nu-s așa, vă zic. Adică nu e ok. Nu e. Nu faci ia, asta. Ia arată. Ia nu mănânc. Ce mănânc? Păi de asta nu, zic. Nu, n-am nimic, doar că mi-e frică. Păi normal, stai cu mine. Nu poate pătă aici tot roșie. Bă, nu, pe bune și eu am pus o în gură. Nu cred. Da, eu... Și pe care ai mâncat-o? Pe asta ai mâncat-o. Deci nu cred. Robert! Dacă mi-e rău, să știi că e vina ta. De ce? What? Serios? Da. Băi, deci nu-mi vine să cred că eu am pus-o direct în gură fără să mă uit. Ați că era ceva în regulă. Serios, dar tu ai mâncat-o pe toată? Da.
Nu, am mușcat să uită la ea, am văzut care. Păi cum, dacă ai văzut că nu-i, cum ai băgat pe toate? Nu știu. Bă, aruncă, mă, trebuie să făcea rău, baby. Mă vedea zis aruncă. Bă, nu vine să cred că am făcut asta. Ia un pic de apă. Bună, bună, fetelor, ce faci? Cum ești? Bine, ce bine să cu tecăul ăsta. Să mă duci și asta te îndulcesc. A, slăbuți. Ia să comenteze. Ia scoate eticheta aia. De ce a pus două etichete? Să nu vezi pe bune ce firmă e. Ia dâncoa. Ia uite care reduceri. Minus 20% reducere. Da. Știi că ești cu minus 20% de fericire. Asta e atenție. Uite, Robert, prietena ta. Prietena ta. Dacă vrem, redeschidem dosarul ciocolata. Ha. Era mai bună aia cu reducere. Am văzut că ai primit și tu. Da. Exact aceeași ciocolată. Da, da, da. Doar că ta nu era la reducere. Da. Era aceeași. N-a fost Black Friday atunci. Catinca, ne poți spune cum au fost bomboanele de la Robert? Da, imediat. Vreau să zic, ciocolata nu mucegăiește. În primul rând, asta este detaliu important. Și în al doilea rând... Ai căutat da, pe Google? Da, m-am informat. Stratul respectiv alb de pe deasupra ciocolății este untul de cacao din ciocolată. Nepăstrându-se la temperatura necesară de pe cutie, este la suprafață. Deci nu erau stricate. Se răcesc așa, ulterior, după ce sunt da. Foarte calde și se topește. Cât rămâne de cât. Pe deasupra. Da, da, da. Este la suprafață, apoi... Nu mucegăiești. Nu mucegăiești. Flori. Astea sunt bune de o parte, direct cu flori. Nu există flori. Te rog frumos să te liniștești, Radu, în primul rând, și să fii coerent, pentru că toate episoadele astea sunt registrate, sunt comportamentele tale, ai fost în situația asemănătoare cum a fost Ionuț, și cum te-ai comportat atunci și cum te comporți acum e discrepant. Crezi că au puterea să-l facă pe Ionuț să-și schimbe, nu știu, sentimentele, gândurile, comportamentul față de tine? În trecut au fost alții băieți care au reușit să facă asta cu persoanele apropiate mie. Dar în acest moment eu nu ți-l consider diferit și cred că o să facă față totuși. Vreau să zic, ciocolata nu mucegăiește. În primul rând, asta este detaliu important. Și în al doilea rând... Ai căutat da, pe Google? Da, m-am informat. Stratul respectiv alb de pe deasupra ciocolății este untul de cacao din ciocolată. Nepăstrându-se la temperatura necesară de pe cutie, este la suprafață. Deci nu erau stricate. Se răcesc așa, ulterior, după ce sunt da. Foarte calde și se topește. Cât rămâne de cât. Pe deasupra. Da, da, da. Este la suprafață, apoi... Nu mucegăiești. Ciocolata nu mucegăiești. Astea sunt bune de o parte, direct cu flori. Nu există flori. Ai mâncat? Nu am mâncat, le-am deschis. De ce? Cum? Le-a testat pe Bianca. Era un ciocolată de cacao care ieșise la suprafață și se rătea. Dar m-am uitat la ele, dar nu le-am luat, că erau oricum topite, erau... Ce să fac cu ele topite? S-a topit ciocolata. Păi s-a topit. S-a topită, nu? Da. S-a topită. Dar eu m-am informat de-abia după tot ce a fost. Pentru că și eu am fost. Unde sunt bomboanele? Le-am aruncat. E normal. Logic. Dar nu erau comestibile. S-a împuțit păi, unt. Păi, Ianca. Nu mai înțeleg. Ori erau, ori nu erau. Nu erau, că eu, când am pus-o în gol, am simțit că nu era în regulă. Dar și când a deschis normal. Ele, arătat dacă nu sunt păstrate conform, adică da. Temperaturii de pe ambalaj, îți simt prea gustul. Mai fetelor, dacă le-au o ciocolată și pune la căldură și se topește, tot o mănânci. Probabil a stat ceva timp sau a avut șocuri de temperatură. Adică poți să o mănânci, are un gust normal. A luat-o vineri, a cumpărat-o vineri. Nu, n-avea gust normal. A fost păstrat într-un loc nu prea prielnic. E de la Chișinău până aici. Da, se întâmplă la toată lumea. Nu cred că e poate un caz fi. Foarte mare. Plus nu că erau... ce l-ai aruncat? Plus că eu nu mănânc ciocolată. Ah. Adică nu mănânc dulce, nu mă omor după dulce. Păi nu înțeleg, dacă n-a fost nicio problemă cu ele, atunci de ce? Păi n-a fost nicio problemă, dar... A fost. A fost, da. Fetele spun că a fost. Fetele. Eu n-am gustat. Fata,
că n-a mai mâncat nimeni, doar Bianca a mâncat. Nu, dar le-am văzut, adică eram și eu cu Elena acolo, eram amândouă. Și... Deci te-ai luat după gusturile Biancăi. Eu am gusturi fine la ciocolată, mă pricep. Ai mâncat aceeași ciocolată pe care i-a adus-o Robert Mihaelei la reducere și ai super mega lăudat-o. Iar pe a Mihaelei, nu. Mă rog, ideea în sine. Da, sunt gusturile mele, dar dacă Catinca nu mănâncă dulce și Mihaela nu apreciază reducerile, asta e problema lor. Eu n-am nicio treabă cu Robert, eu pot să nu mănânc ceva. Mie sunt multe lucruri care pot să nu-mi placă. Elena, de ce n-ai gustat? Mi-a fost frică. Adică, nu știu, mă gândeam să nu mi se facă rău. Că dacă a zis și Bianca care gust mai... Ciocolata aceasta are o umplutură mai special, moale. Și probabil că... S-a stricat umplutura. Da, da. Ciocolata. Da, pentru că are umplutură. Dar tot de ciocolată. Cu ciocolată și mai multe. Probabil are și unt dacă a făcut... Deci s-a stricat doar untul. Unde cacao? Oricum, ce trebuie, nu a fost vina lui Robert. Robert da. Avea de unde să știe. Automat că nu a fost vina lui. Da, dar zic că și cutia avea un pic acolo. Adică... Da, grăsimi s-a scurs. Bun, Mihaela s-a supărat atunci. Ai mâncat ciocolata atunci, Mihaela? Da, eu am mâncat. Ai mâncat-o, n-ai aruncat-o. Catinca, tu ai aruncat-o direct. Păi eu l-am verificat pe fiecare în parte și am văzut că toate stopite nu arătau conform. Până să mă informez, să-mi dau seama că nu e nimic adevărat din ce s-a spus, le-am aruncat. Te deranjează, Robert, că l-ai aruncat? Nu. Te deranjează că nici măcar n-a gustat? Nu. Că poate mi s-a părut Bianca, poate nu, mâncase ceva părut, înainte. Nu, mi s-a părut, eu mănânc părut. Din alea, sunt preferatele mele, mi le trimite și mama. Poate mâncase ceva înainte și a nu, mai, nu, dar eu știu cum sunt ele, ele sunt superbe, se topesc în gură, ce... foarte bune. Topesc în gură, înainte. Nu, nu. Ai, nu era ce trebuie. Sunt foarte gustoase. Eu sunt curioasă de altceva. Să vin. Robert, o să mai cumperi vreodată vreo ciocolată? Da. Aici, în Casa Iubirii? Unei fete? Pe da? Că nu mănâncă da. Ciocolată. În același loc? Da. Sunt curioși da, să vedești noi pe următoare. Las cu să fie inclusiv bine. Ca Tincăi? Da. Și mie, după întâmplarea aia, mi-a dus ciocolată la vestiar, cum zic că nu mai duce în emisiune. E? Inclusiv ca Tincăi? Da. Catinca nu mănâncă ciocolată. Nu mănâncă ciocolată. Păi, ești tu contentă. Vorbea că ultima ciocolată care mi-a trimis-o în vestiar a fost pe gustul meu. Superb. Da, mega bună. Chipsuri? Chipsuri? Da, chipsuri. Eu mănânc chipsuri, da. Sărat. Picant? Mai deci, da. Picant? Da. Ia sărat și picant. Stomacul. Există ciocolată cu ceva picant. Mm-hmm. Da, nu, că dacă gustă Bianca, după aia zice că e stricat. Avea un ambalaj extrem de frumos. Cunosc firma, cunosc tot. Nu știu, doamna Andreea, eu cred că trebuie să schimbăm persoana care testează ciocolatele. Că dacă e Bianca, eu cred că e vina de la Bianca. Și la Mihaela a fost la Bianca și la Catinca. Deci n-am mai găsit fetele astea ciocolate în casă și le-am mâncat. La următoarea dă-și tu un cod la alta să mai testeze, să nu mai... Păi a testat ea, Elena. Robert, i-a mai adus Catincăi napoletană, ciocolată așa. Tot. Și era foarte gustoasă. Tot tu ai mâncat-o. Era foarte gustoasă. Foarte gustoasă. Foarte gustoasă. Tot ai mâncat și din aia? Păi am împărțit. S-a împărțit Catinca și Vlad, a mâncat foarte bun. Cred că e Bianca pe la mese care mai aveți, ce v-a mai adus. Era, da. Ce mai testăm. Dar, uite, Catinca nu-i plac. N-ai prieteni și nu poți să ceri. Deci, da. Ești supărat? Nu. Ți-ai reamintit de acel moment? Nu. Dar la ce te gândești? La motocicleta mea, că trebuie să schimb bateria și... Vorbesc foarte serios, vă demonstrez asta, că nu iau pe nimeni în derâdere. Chiar am vorbit azi de dimineață cu fratele meu, că m-am încercat un pic. Mi-a murit bateria la motocicletă datorită faptului că n-a scos-o și a trebuit să o schimb. Dar tu te gândești la motoretă când vorba cu Catinca aici? Te gândești la motoretă? Avem material cu motoretă. Te gândești la motoretă și o iei pe Catinca în față, uite la ea. Eram închis găină. Cred că i s-a descărcat și bateria lui Catinca. Cred că motoretă e aia cu pedale de se pornește, n-are baterie. Vreau să vă reamintesc că nu vorbeam despre Catinca, vorbeam despre două... Despre ciocolată. A vrut cu pas să ghiveze de la situația deci ai fost atent. Ai fost atent. Da, dar nu mă interesează tema. Discuții. Este o modalitate, să te gândești la altceva ca să nu te mai enervezi. Da. Dar ce ar fi putut să te enerveze legat de acest subiect? Nimic, absolut nimic. Cred. Și atunci de ce ți-a fugit gândul la motoretă? Chiar nu a enervat. Faptul cum a răspuns Catinca chiar mi-a plăcut. Păi asta zic, a fost diferență.
între cum a procedat Mihaela și cum a făcut Catinca. Nici nu se face comparație. Nu dai seama. Pe Mihaela a mâncat-o. Nu mă interesează lucrul ăsta. Și încă ceva, mai am o ciocolată care nici n-am deschis-o de la el. Mă interesează. Nu cred. Ba da. Mă interesează. Mă interesează. Aveți Bianca. Eu n-am aruncat-o. Mihaela nu interesează persoana de lângă mine. Vă dați seama cum la aia, doamna Andreea, nu? Dacă o să nu mai zică că n-apreciez. Le ține acolo să le arate pe live. Da, dai seama, să le vezi tu. Și așa stai pe invizibil, știuți. Altă treabă n-are Bianca? Păi de unde știi atunci? Mamă, Mihaela, am fost atât de ocupată. Băi, n-a fost subiectul cu... Exact. Nu stă niciuna să uite la tine, stă niște. De-aia știi tu că faci o live des acum. Eu? Păi Catinca. Păi noi n-am avut conversația asta când eram prietene și ziceai... Mie nu mă interesează TikTok-ul, ce să fac eu live, nu vreau... Acum de când e scandalul, au fost scandalurile astea, da. Și certurile astea, ești acolo. Vai, că iau ce-am pățit, că uite, da... Că despre asta vorbesc eu pe la ce-am pățit. Mai, bine, Mihaela, lasă-mă. Eu fac live când vreau eu. Da. Mai și înainte făceam la prima săptămână, acum că fac mai des, care-i problema? Nu e nicio problemă, doamne. Am mai mulți susținători, am... Da. Fani. Pentru ei mi-a făcut vapor aceasta. Cum? Pentru ei mi-a făcut părul așa. Da. Ce frumos. Pentru fanii mei susținători. Pentru fanii mei. Ce frumos. Ei te-au cerut să faci părul crez și tu l-ai făcut? TV televizorul. Da, pentru că pe live tot mi-a spus Miha, vrea să te vedem într-o gală cu părul crez, pentru că stă foarte bine și... Când eu i-am cerut părul așa, zicea că nu, că nu se face așa, că nu-i place. E, aici. Contează și important. Ce te bagi la relaționația lui Mihaela acum? Mai important, fanii. Te refer la tine cu româna și adică a ajuns și ea să-și pună susținători. Pe primul loc. Ați văzut? Stai acolo. Uite, Catinca ți-a pus susținătorii tăi pe primul loc. Și-a făcut unghiuțele. Brelocul l-ai pus la chei cu româncuța. Nu, că nu am chei, am cartelă. Când o să ajung acasă, da. Da. Mai am un material cu voi doi. Asta-i un material în care puteți observa cam cât de mult vă asemănați voi doi când sunteți în casele voastre, în separat sau poate nu. Și sau cum a zis? Melodie. Amândoi vorbeați singuri. Bine. Catinca n-a zis. Doar că tu vorbeai cu voce tare. Ia-n gând. Și Catinca... Nu vorbeam singur, vorbeam cu Patrick. Că îl mințea... Patrick era așa în tot. Cred că purtam o discuție cu Radu, nu? Purta o discuție cu Radu că lui este, vai Doamne, îi se pare foarte ciudat să o vadă pe Cristina și...
cu zi dar în urmă o jignea. Dar și nici nu se întorcea. Asta spuneam. Era cu spatele, adică nu... Era un fel de background, așa, pe fundal, cu noi deodată. În fine, în definitiv, de era jignit-o și a zicea că este greu să o vadă în casa iubirii cu altcineva. Și de asta n-ai băgase, nu mai băgase de... Avea o conversație... De asta n-ai putut să dormi noaptea sau ăsta? Aveam o conversație acolo și eu mi-am spus părerea. Că aici, bun, în casa iubirii, trebuie să spui părerea. Păi da, dar tu spui toată ziua despre mine. Nu te aude, de-aia nu puteai tu să dormi noaptea? Dacă nu te aude nimeni, te aud telespectatorii. Cum s-a mai făcut în grădină, când se vorbește singur cu camerele, etc., știți? În definitivă, da, tu și Catinca făceați cam același lucru. Bravo, da, bine, bine, Robert vorbea cu Patrick, dar Catinca cu cine? Catinca singură. Manu. Singură. Sinele ei. Vedeai pe cineva? Îți imaginai că vezi pe cineva? Nu. Pe cine? Și dacă da, pe cine? Nu, nu, nu. Cu cine te certai? Singură mă gândeam că eu eram pe canapea și auzeam ce se vorbea la masă și aveam așa în gândurile mele. A, comentai? Da, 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 da. Ce se vorbea la masă? Giulia cu Adelin, Elena cu Adelin, Elena nu mai vrea pe Mihaela. Nu știu ce și zic. Păi ce-s cu astea, măi? Ce ziceau? Nu, mai știu. Glume, tachinuri de-astea. Că cu Adelin mă vrei pe mine. Nu, că eu o să mă îndrept spre tine, zice Elena. Zic, băi, dar toți îi vreți acum, nu e ceva imposibil. Adelin o vrea pe Cristina. Zice, a, da, și Adelin pe Cristina. Și zic, mamă, dar ce combinație aici. În casă niciunul nu vrea pe niciunul, da? Dar vedeți, el vorbește prea mult răspundeai. Și eu vorbesc prea puțin. Deci ne completăm. Tu, Mihaela, acum cu cine vorbești? Eu? Da. Acum? Da, da, da. Cu mine? Ei, uita la Robert. Ce ți-ai spus? Ce să zic? Ce tare. Nu am ce să mai zic, dar nu m-am uitat la el. Dar cum să nu te uiți la el? La cine te-ai uitat? La podea. Și ce ai spus, podelei? Să se eclate un pic. Cadă cine? Nu vreau să cadă nimeni. Doar să se sperie. Și dacă se clatină, nu cazi și tu? Și tu. Să de aici încolo. Cădem toți, cădem. Și care e problema? Poate vreau și eu să... Cazi? Cad, da. Bine, mă ridic din nou, stai tu, liniștită. Oh, bravo. E bine că stai pe două picioare. Da. Am căzut, dar m-am ridicat înapoi. Nimica. Mihaela vorbește metaforic, Catinca da. Vorbește concret, gen. Și nu se înțeleg. Dar nu cade nimeni, nu? Nu. Dar nu putem să știm, da. Da. Mihaela, ce mai faci tu aici în casa iubirii? Mă bucur încă de experiență, cât încă mi-e dat să fiu aici. Am apreciat că a venit Adelin pentru mine, dar nu am putut să dezvolt ceva mai mult decât o prietenie. Și cam atât, nu știu. Poate să mai vină altcineva. Aștepți băiat nou? De bune. Dar de ce nu? Ma, foarte bine. Nu cred că e un lucru rău. Cred că toți merităm a doua, a treia șansă. Iată că a intrat Patrick. Dar nu pot să consider că Patrick e a doua șansă din moment ce nu... E a treia. Că a doua a fost Adelin. Adică... Le-ai ținut, tu nu vorbești adică, cu contul. Robert, Adelin... Adelin Patrick. Nu pot să spun că a fost a doua șansă, pentru că noi nici nu am intrat într-o cunoaștere. Dacă încercam ceva, spuneam, da, a fost a doua șansă pentru mine, dar nu consider că am avut a doua șansă cu Adelin. Atunci de ce, dacă nu consideri, ai zis că meriți a doua șansă? Dacă nu consideri că ai avut-o a treia, a doua, a treia, adică ai zis altceva la început. Am spus că meriți și a treia șansă, care e problema? Și dacă vine al doilea băiat, poate să mai vine și al treilea. Atunci consider că e o șansă. Da, e o șansă. Așa. Mai merită a doua, a treia șansă? Da. Giulia, Giulia. Eu am spus că și-a trăit mai deja, și și-a trăit deja experiența. Da, ar mai merita, dar nu o văd deschisă, poate mai intri încă 10, că nu o văd deschisă. Dar de unde știi tu? Încă uite așa știi mai bine. Sunt agitată, lasă-mă că mă duc să dorm imediat. Am. Mergem toți. A pierdut ceva sau? Tu n-ai pierdut nimic. Nu știți. Ești bine. A deranjat-o. Sâmbătă, din nimic, a venit Mihaela să mă întrebe. Era jos, tu ai venit aproape de ea, era jos pe canapea. Da, și a venit să mă întrebe, Giulia, ești obosită? Și zic, și mi zice că ar trebui să mergi la hotel să dormi, că ești cam agitată. Și dai o stare proastă. Și, da, și dau o stare proastă. Și eu n-am făcut nimic. În ziua decât am stat așa pe canapea. Mie mi se pare că chiar te-ai agitat. Sincer.
Și nu ți-am spus-o cu răutate, nu înțeleg de ca ce... la copiii cei mici. Adică dacă eu ți-am spus că ar fi bine pentru tine să mergi pe da. E problema. Dacă te-a făcut Bianca babă, nu a fost problema și ai stat cu ea în continuare, nu? Dacă la nu hotel. Puteai tu asta acum, doamne păi, Mihaela... Asta e adevărul, doamna de Andreea. Când a făcut-o Bianca de babă, nu a deranjat-o. Că e reprasat, Bianca. Pentru ea să din ea, a deranjat-o. Dar când ai numit-o așa? N-am numit-o așa. Ba da, Julia a spus, păi stai că tu nu erai prezentă și tu nu înțelegi foarte bine când vorbim. Noi oamenii. Da. Te rog. Păi dacă Mihaela a prins o discuție din mașină, deci ea tot ce prinde de acolo, că a fost între mine și Giulia în privat. De Giulia glumind mi-a zis: "A, da, că mi-ai zis babă." Dar stai, s-a decontextualizat. Da, da, da. A fost Giulia îmi spunea: "Ce ești copil mic să-ți fie frică de Laurențiu?" Eu zic: "Ce, tu ești babă de nu ți-e frică?" Ceva așa a întâmplat în gala trecută asta. Nu e mare. Anterior noi am discutat în mașină. În privat și după în mașină. Și clarifica și Mihaela ține neapărat să puncteze asta. Dar chestia ciudată e că ceea ce se întâmplă în mașină știu susținătorii ei. Toate pentru că eu am primit mesaj: vezi, ai grijă ce zici în mașină. Că da, Mihaela și am, tu. Am nu. Mesaj. Da, am mesaj. Dar eu nici nu vreau să vă aud, de-aia mă eu am mesaj. Am mesaj cu ceea ce am vorbit noi în mașină de la susținători zicând că Mihaela a zis ce vorbim noi în mașină. Eu și de două ori și de la faza cu Cosmin tot a povestit-o și încă o chestie. Și mi-a scris: vezi, ai grijă ce vorbești în mașină, că se știe. Da, Bianca. Da, da, vă rog frumos să-mi aduceți telefonul. Dar eu confirm. Să mi se aducă telefonul, că arăt. Să vină autoritățile competente aici. Nu știu. O fază cu tine ceva și mi-a scris susținătoarea. Aha. Că s-a aflat. Nu știu ce am zis eu de Cosmin, eu nu... Nu ai zis tu, ai povestit ce vorbeam noi, fetele, în mașină. Și despre ce povestiți, arăt? Doar de bine. Depinde, cam ce se întâmplă în emisiune, adică sunt chestii care poate Mihaela nici nu le-a auzit, de exemplu. Care, adică în emisiune nu le-a auzit, dar le-a auzit că le-am discutat în mașină. Și susținătoarea, o susținătoare de-a mea, mi-a trimis un mesaj cum că ai grijă ce vorbești în mașină și mi-a zis exact ce am vorbit în mașină în ziua respectivă. Și susținătoarea ta de unde știe? De la susținătorii Mihaelei. El e acolo, admin, este integrat. Da, când merg acasă, da, sunt toți susținători, ia vedeți ce vorbesc asta pe mașină. Așa faci, când mereu ești pe la hotel, deși vorbești, Mihaela. Păi, nu vorbiți la telefon. N-avea de unde să știe, în primul rând. Exact. Și ea mi-a scris la 9 și s-a întâmplat chestia asta la 6-7. Și mi-a scris, vezi, ai grijă ce vorbești, și mi-a citat cuvintele mele din mașină. Păi e foarte ciudat. Dacă și din mașină se aude, ce să mai zic de ce e ce aici? Păi spune atunci. Păi am zis. Că ești tu. Dat cranțileț. Da. Interesant. Nu mai știți ce să mai inventați. Să mă puneți într-o... Eu am mesaje. Tu, lumină proastă, nu-ți trebuie. Totodată n-ai de unde să știi concret că... Da. Aceste povestiri sunt de la ea. Eu stau în față, doamna Andreea, în mașină, nici nu vreau să le ascult. Nici nu vreau să auzi. Nu vreau să le ascult. Dacă n-ai știut contextul, de unde ai știut chestia cu baba? De unde? Că noi am discutat o mașină. Aici în gală ai făcut o babă, aici în gală ai făcut o babă. N-am făcut o babă, dacă zi atunci ce am zis înainte. Acum, de ce nu recunoști? Ai spus la hotel că te deranjează că te-ai făcut babă. Nici n-ai la mașină, nu la hotel. Mihaela, în mașină. Nu, la masă când am stat cu ea și am mâncat, da. Da, am spus că m-a deranjat pentru că am simțit-o ca o jignire, bla bla bla, dar după noi am clarificat. Păi nu să știu ce ați clarificat, voi. Eu spus lasă-mă că sunt agitată, spus că te-a deranjat, Mihaela. Te-a făcut babă de ferentar. Sunt agitată, babă de ferentar. Asta ai adăugat cu ea. Mihaela, Mihaela pe bune. Deci pe bune. Deci o deranjează și asta. Într-o zi a zis că-i din ferentar și într-o zi ați babă. Eu... A zis babă din ferentar. Lăsați-o să vorbească. Nu, nu, deci aici recunosc. Uniți lumina. Lumina proastă pe Mihaela. Separat, separat, dar le-au făcut. Nu, Mihaela. Bianca, nu te-o deranja, că ți-am spus. Cum am zignit? Trebuie să te odinești pe o problemă. Vezi pe babă din ferentar. Nu știți cu ce să vă luați de mine. Ajutați-o. Ajutați-o pe Mihaela. Nu, nu, nu. Voi trebuie să vă ajutați, că sunteți malefice. Asta ce cine? Cine este malefică? Doamna Andreea. Cine e Mihaela? Bianca, zic, e malefică și...
Julia, sunteți malefice amândouă? Da, ca la trecută eram om, acum sunt malefice. Și pare că spate pe ea. Julia, nu te ridici, te agitează așa. Când te arăgați, pare că sunt șase fete de bună sigur. Nu, lasă, lasă, votul. Dar eu nu-mi frică, tu vezi? Pe bune, dacă... Catinca e pe tine, Bianca e pe tine, Julia, Cristina. Dar eu nu știu. Ce ai? Ce ai? Eu nici am dat, mă. Zic, mi se pare că sunteți toate pe ea. Cine-i pe ea? Julia. Vrei să vezi cât de bine se potrivesc Mihaela și Adelin? Și Adelin? Da. Cu Adelin? Da. Da. Vrei? Da. Da. Să vedem. Bun, hai să vedem. Ce râde Julie, nu pot să mă uit la Julie, tot aia și eu. Ce față are de malefică sau cum se zice. Da, dar ți-am zis, ți-am zis și ție în casă când ai venit, că te uitai, că te uitai și te râdeai. Dar stați că de la Bianca pornește. Ai față de malefică. Dar cred că chiar aveam. Da, aveai, aveai. Nu, eu eram noi ne uitam, noi ne uitam la tine, noi ne uitam la tine și tot așa. Dar se vede ciudat din casa băieților, doamna Andreea, pe bune. Da. Că mi-a zis și Patrick că da. Mă vedeam răutăcioasă. E de la camere, băieți. Da, tu n-ai strop, n-ai strop de răutate în tine. La culorile televizorului. De asta te duci la băieți, te duci în casa băieților, ca să nu se mai vadă ciudat pe conexiune. Să te vadă mai bine atunci când vorbești cu ei. Culmea de 3 săptămâni vine. Dar e foarte important să te vadă în fața lor când vorbești cu ei. Bineînțeles. E foarte important ce ai de transmis și despre cine. Nimic. Și despre cine? Despre mine, ca să mă voteze băieții. I-am spus, i-am spus. Eu mi-am hai să vedem. Dar n-am terminat acolo discuția. Hai să și vezi. A fost cu Andrei. Hai să vedem. Știu că mă votați pe mine, nu mă mai întreba. Dar nu, te întreb pentru că nu mi-ai răspuns atunci. Te simți pe țeavă? E pe țeavă de... Sunt de vreo lună și... Nu mi-ai răspuns, de aia te întreb, că chiar mă gândeam. Cine nu are cunoaștere? Cine nu are absolut nimic? Cine nu are subiecte? Cine nu vorbește? Cine nu? Adică bine. Sunt variante. Bine, dacă e să le punem într-o listă... Nu vreau să dau eu un exemplu, dacă, că după aia mi le pun dacă în cap. Dacă e să le bine, punem într-o listă, bine, mi le pun în cap. Mihaela, de exemplu, acum nu mai vrea nimic cu Adelin. De Catinca și de Robert nu mai comentează absolut nimic. Care-i scopul ei în casă? Dar nu sunt într-o cunoaștere. Cine? Julia, tu ai sărit acum direct pe Mihaela? Păi lasă Robert și Catinca, dar... Mihaela, ce treabă mai are adică acum aici? Stai mă, o să împacă cu ea. Julia îi interesează să aducă ea. Adelin? Da, păi Mihaela a zis clar că nu-l vrea. Nu a zis că nu-l vrea. Măi, a zis că nu-l vrea și când a intrat Patrick... Bă, eu... ce zice? Zice bine. Mihaela, acum văd că nu mai zis nimic. De când am venit eu cel puțin n-am mai zis nimic. Nu vorbește, nu subiecte, nu tu cunoașteri, nu tu nimic. Acum știu Mihaela. Da, păi acum Julia ce ar vrea să mă bag între Robert și Catinca, la să fie fericit. Dacă am spus, dacă vreau să mă întrebați, o să răspund la întrebări. Dar nu mă privește pe mine cunoașterea lui. Îi doresc să fie fericit cu Catinca. Sper că o învăța ceva din relația care a avut-o cu mine și cu ea să fie altfel. Păi se repetă. Poate e o singură... greșeală care se repetă. Probabil că... A mai fost o situație. Da. Tot așa și tot așa, mă rog. Încolo, nu știu. Adică așa este el. Cine îl place, îl place așa cum este el, dacă îl place. Da, dar eu am spus că cine vrea să fie cu Robert trebuie să facă exact ca el. Să-l accepte în totalitate. Cu tot ce ține el. Vorbește mie. Eram sigur. Îmi lasă de la el? Lasă, dar foarte puțin. Am înțeles. Bun. Julia, încercai să o sapi pe Mihaela ca să scapi tu? Nu, dar m-am săturat să-mi aud mereu același motiv. Te votez pentru că nu ai cunoaștere. Nici n-am avut posibilitatea să am o cunoaștere. Adică, nu... Nu eu am făcut. Știu că a făcut Anthony. Pe bune. Și ce eu știu că oricum băieții nu o să voteze și că eu o să fiu acolo până se termină competiția. Bun. Dar... Până ieși, nu? Până ieși, bineînțeles. Dar știi că... O să fim amândoi. O să fiu și eu lângă păi tine, atunci... să nu zici că nu-s lângă tine. Vezi să nu fiu eu lângă tine, că o să... Bă. Ai. Păi da, așa e. Foarte bună gluma, dar dură. Am vrut să sune așa, dar așa... Așa sună. Așa, așa e. Până nu poți să zici că sunt acolo până se termină competiția, că gen nu scrie o să fii în față până se termină competiția. Ești în față până ieși. După aia... Și dacă își face cuplu? Dacă... Să fie sănătoasă, Doamne ajută. Da. E când la nuntă. Clar, hai, cu mine? No, no, no. De ce? Cu Cosmin? De ce? A întrebat cineva ceva? Nu. De ce?
Așa, că nu vreau eu. Păi de ce nu? Dacă aș pune în joc un premiu în bani. Eu nu mă bag. Pentru, în ce constă? Ce, Antoni, te desparți și te mai cuplezi odată, să înțeleg, sau cum? Ce, în ce constă? Ce-ai? Am, tocmai am zis, un premiu în bani. Da. Sau, nu știu, cu un date undeva. Nu există sumă. Undeva, în afara țării. Dacă 5.000 de euro. Dacă ce, dacă fac nuntă? Nu. Eu nu mă bag, îi trimitem singuri. Dar este valabil doar pentru cupluri. Cine se bagă? Unde? În cuplurile noi. N-am fost atrantul. Iartă-mă. Cuplurile noi. Da, dacă nici eu nu vreau să merg. Cuplurile noi. Pe cine are? Decât da, dar alea vreau. Antoni și Vlad asta. Da, ați trecut supreci, gata, nu mai ești. Dacă s-a văzut că nu vrei. Nimeni? Eu. Păi ce cuplu? Ce cuplu? Am dat de aia în afară de Vlad și Antoni. Ianca, vreți să fie? Ianca și eu nu. Păi am ridicat, mă. Da, da, dar am zis vreau noi. A, cine se combină cu cine ca să meargă la date? Următorul cuplu pleacă și din țară într-o vacanță superbă, extraordinar, de frumos. Și mai primește și nu, singura șansă ca să merg și eu este și să fie în Istanbul undeva. Așa. Singura șansă să merg și ce preferințe. Da. Ar fi în Istanbul. Ia, auzi, bă, nebun. Da. De ce? Că voia să o la Larisa. Știi că unele seriale au fost filmate undeva în Turcia, undeva foarte departe de Istanbul. Extrem de departe. Atunci mergem acolo, unde ești dumneavoastră, extrem de departe. Dar Radu vrea în Istanbul să-și facă alte operații sau ce? A fost bună asta. Acolo e bine. N-am nevoie. Îi cade părul și de-aia, peste 2-3 ani. Gata, potoliți-vă. Păi, ești ca ta, că e cu astea, că astea sunt singurele lucruri pe care ei le pot spune despre mine. Legate de chestii de-astea, cred că te pot. De ce vrei în Turcia? Hai zi. În vacanță. Ce, tu n-ai fost niciodată plecat în vacanțe? Păi de ce anume în Turcia? Pentru că Cristina urmărește serialele. Pentru că am intrat cu două turcuri aici în live. A, da? Da. Dimă, Radu. Deci ați face? Ce? Cuplu. Nu. Nu. Dar nici eu nu. Dacă ăștia nu vor să facă cuplu, atunci nu-i că noi suntem deja cuplu. Adică ce să bine. Mai dăm pe strângă în teatru. Nu că cuplu. Sunteți deja cuplu, sunteți bine? A, gata. Ia. Cuplurile fake nu se acceptă la... Camera pe Radu, din nou, la cuplu din nou că nu s-a la cadru, de pe tine, din nou. Da, oamenii fake n-ar trebui să se accepte în emisiune. Gata. Dacă ești aici, înseamnă că da. Gata, Radu. Dacă n-ați luat cadru pe el, de ce? Gata. Puneți cravată. Sunteți cuplu, sunteți bine. Aveți în mână apoi. Nu? Și așa veți rămâne chiar și după următorul material. Nu? Ce? Voi! Noi, care noi? Ionuț, Bianca! A, da, voi fi... Păi dacă e fake, nu mai ține aminte. Are hazul lui, Radu, totuși. Da, da. Ionuț, tot erai și veți rămâne bine și după da. Acest material, da? Aveți ceva... Nu știu, dar de ce nu răspunzi? De ce nu zici? Da. Vreau să văd materialul mai. Da, trecem peste orice. Bine, peste orice groapă. Sunt convins că Bianca n-a făcut nimic cu să ajung eu să mă despart de ea sau. Oamne, ferește, stai, de ce vorbim de despărțire? Păi, adică spuneți că o să fim bine. Păi o să fim bine. Dacă o să am o să fiți bine, nu? Și tu trebuie să zici normal. Exact. Nu că Doamne ferește, nu. Încă a rămas la jumătate de groapă. Hai să urmărim. Stai că vine să plâng, dar nu vreau. Ai slăbit. Am slăbit? Da, ai slăbit foarte mult. Da, nu ai nici burtică. Da, arăți foarte bine. Măi, nu plecați din casa iubirii, că e bine aici. Așa uitându-te acum, nu știu, la fete.
eu am un cuplu. Eu, da. Și sunt fericită. Deci, Patrick, ești pregătit să lupți pentru o fată care deja este într-o cunoaștere? Eu ți-am simțit potențialul, da. Ți-am simțit potențialul, da, da. Pa! Distracție plăcută. Vă pup, fetelor, și ne mai vedem. Să știți că el e foarte mișto. Ca băiat e foarte mișto. Catinca! Floricica! Hai, ne vedem și mâine, de la 10 și apoi de la 4 și jumătate. Zi frumoasă și săptămână minunată! Fetelor trandafirii. Păi, eu pe primul am. De la Ionuț. De la Patrick, nu, investiar. Nu, Bianca, stai puțin, că acum a fost diferență. Pe pentru că eu înțeleg că ați fost, v-ați cunoscut, da, la început. Da. A fost concurent înainte, vă știam. Era oarecum așteptată reacția ta. Dar acum a fost, sincer, prea entuziasmat. Păi, din cauza ta. Că e fericită cu tine. Nu, la... Acolo nu prea era. Acum, Catinca. Stați o clipă, stați o clipă. Când a intrat Ionuț, eu nu-l cunoșteam. N-aveam, da, n-aveam cum asta, să fiu asta. Entuziasmată. Nu, că știu cât de entuziasmat ai fost când am intrat eu, dar de fel tot la intrarea lui Patrick, chiar ai fost eu mega. Știu unghii și dacă făceam așa. Prea, prea mult aștepta la asta. Trandafirul, când mirosai non-stop, nu-l mai dai de drumul, te dai non-stop, erai fericită, îi puneai, ai slăbit. De mult n-am primit niciodată. Înțeleg că n-ai respect față de ceilalți colegi ai tăi și față de mine, dar pentru prietenul tău poți avea un pic de respect, vorbește cu iubita lui. Puțină liniște, te rog. Mulțumesc. Scuzați. Continuă, Ionuț. Într-adevăr, a fost puțin exagerat reacția. De adică, ce exagerat? Nu, la reacție, gen, prea multe zâmbete, prea multe, gen, să dai de înțeles, poate lui dai de înțeles altceva, că uite, și când ai zis că te poți băga în cunoaștere sau ești dispus să-l cunoaștere. Niciodată, omul ăsta a intrat pentru mine, dacă îmi doream să-l cunosc, că-l cunoșteam din prima zi. Eu știu, dar lași loc de interpretare. N-aveai loc de nona. Nu, lași loc de interpretare. Dar te-ai certat cu ea. Adevărat. Dar la început, gen când așa, dacă îmi doream, era ceva. Asta zic, că dacă era să fie ceva între ei, era din... când era Patrick la început în casă. Păi n-avea cum, că era cu nona. Trandafirul, putea... rog frumos, a fost dat un material, când a intrat Ionuț în casă, în prima lui gală, s-a dat materialul de cum eram eu când a intrat Ionuț. Și toată lumea a spus că, cum a zâmbit Bianca, cât de entuziasmată a fost timpul Bianca. Timpul discuției, da. Păi, în timpul discuției. Când nu, am aflat că e pentru mine și eu știu, asta cu comparația a fost nu prea bună, pentru că eu știu cum, cât de emoționat a fost Bianca, nici a putut să mai pună întrebări la cât de entuziasmată a fost. Stai. În momentul în care ea, în timpul discuției, când a intrat tu, când ea afla că tu ai intrat doar pentru ea și strict pentru ea, atunci a devenit extrem de entuziasmată. Dar la prima vedere a ambilor, că așa a fost materialul, da, la prima vedere la pe durata discuției. Next level, deja. Adică vorbim de primele momente. La mine faza cu trandafirul, că m-am jucat cu el, l-am mirosit de vreo două ore, asta n-are cum să dea de interpretat. Păi nu știu că Bianca, nu. Pune-te oarecum puțin în locul meu, să intre o fată și să facă. We'll be right back.
În momentul în care ea, în timpul discuției, când ai intrat tu, când ea afla că tu ai intrat doar pentru ea și strict pentru ea, atunci a devenit extrem de entuziasmată. Dar la prima vedere a ambilor, că așa a fost materialul, da, la prima vedere, n-are nicio legătură pe durata discuției. Next level, deja... Adică vorbim de primele momente. Dar mi-e și faza cu trandafirul, că m-am jucat cu el, l-am mirosit de vreo două ore, asta n-are cum să dea de interpretat. Păi de ce nu l-ai pus deoparte și l-ai lăsat? Bianca, nu. Pune-te oarecum puțin în locul meu, să intre o fată și să facă. O fată pe care o cunoști de demult. Da, de demult și tot n-aș face asta. Eu lui Patrick, înainte ca el să plece și așa, tot îi spuneam, rămâi, eu știu, am avut asta, niște discuții, e doar niște de... chestii. Cumva a fost ciudat că el s-a întors. Eu înțeleg entuziasmat, gen, cât entuziasmat ai fost, că l-ai văzut pe un fost concurent, că s-a întors și mai ales Patrick, că fiind și un concurent... Și cât a slăbit. Gen, îndrăgit oarecum și n-ai avut nici clinciuri cu el, dar... Eu m-aș fi am avut foarte multe. Și mai, adică și mai rău, dacă ai avut și clinciuri și să ai aceeași reacție, mai rău. Pentru că eu, dacă ar intra o fostă concurentă și aș fi într-o relație cu tine, n-aș face. Nu vine să cred că ai vine, vino să te iau în brațe. Și îl sfătuia mereu pe Patrick, adică, să pe Nona. Adică, chestii care mă gândesc că eu n-am fost chiar așa, să o lase pe Nona și chestiile astea. De la început au fost foarte susținut. În momentul în care eu m-am certat cu Nona și am aflat anumite lucruri, atunci au fost probleme. Nu, ne rezumăm doar la reacții. Știu cât de mult ții la mine. Știu cât de mult îți dorești să fii cu mine afară și eu îmi doresc să fiu cu tine afară. E vorba doar de anumite deranjuri care eu, și când intră orice fată ar intra în casă, eu chiar mă gândesc foarte mult să nu am cumva o reacție ciudată sau așa, doar ca să nu te deranjeze pe tine. Ionuț, eu nu am autocontrolul tău. Dar este corect să te abții, să fii tu? Să-i prezinți o altă față a ta? Da, nu. Nu că aș avea interes față de altă fată, doar că eu mă gândesc foarte mult la persoana de lângă mine. Deci să te abții. Fac, nu că mă abțin. Mă gândesc foarte mult, nu, că poate aș fi... Dar dacă aici se poate da foarte multe nuanțe. Dacă mă gând, uit puțin mai mult la ea, să când poate să zic că, de ce te-ai uitat un pic mai mult la ea? Cu toate că eu poate mă uit la ea și mă gândesc la ale mele. Dar eu mă gândesc foarte mult la cum s-ar simți Bianca dacă m-ar vedea până într-o impostază. Și... În acea zi eram tristă, când a venit Patrick, a fost surprinsă. El a putut să schimbe atât de mult și mi-a schimbat starea. A fost ceva așa... Prea wow. În care nu m-am așteptat absolut deloc. Asta zic, prea wow și... Toate am fost șocate, nu ne așteptam fetele să vechi. Niciuna dintre voi n-a avut reacția Bianca. Nu, au arătat reacțiile la toate. Atunci o să mă uit și la episod, dar... Nu că m-a deranjat atât de tare, dar e doar o mică observație. Tu te-ai prezentat ca o persoană non-geloasă și de câte ori am vorbit pe tema asta, eram eu aia geloasă și gen niciodată nu m-am gândit că ar trebui cumva să-mi controleze reacțiile, mirarea, fericirea, orice ar fi. Cumva eu cunoscându-l pe Patrick și după ce a plecat Laurențiu, l-am considerat pe Patrick un concurent cu care m-aș înțelege. Și chiar am spus că am avut conflicte cu Patrick, dar niciodată nu s-a ajuns la urâte, cum s-a ajuns în alte situații. Și cumva eu m-am bucurat de situația în sine în casă. Eu știu că între tine și Patrick nu cred că s-a... Am zis pe material că e mișto și probabil i-a mai făcut și alte complimente, dar sunt în legătură cu personalitatea lui, dar nici de cum că aș avea eu un interes amoros față de el. Că nu v-ar vedea pe împreună, el vorbește doar de reacția ta. Dar totul mi-a fost șocată, pentru că noi știam informații cum că el este afară. Doar tu, Martina, doar tu și Bianca, dar tu nu la nivelul Biancă. Bine, ele două îl cunoșteau deja. Bine, nu știu, probabil starea mea rea de... Eu nu m-am bucurat chiar așa și l-am pomenit aici într-o gală. Taci, Malenico. Mihaela, oricum nu încerca să pun. Oricum, eu știu bine cât de mult ține Bianca la mine și... Da, uite, mie, de exemplu, cel puțin mi-a plăcut o chestie, cumva că ea încerca să te scoată gelos, deși tu nu ești gelos la tine, astea sunt niște întrebări normale. Ca să te scoată gelos, când? Nu, ei zis adineauri. I-am zis că te-ai prezentat ca non-gelos și nu e gelos. Eu nu sunt gelos, vreau să fac o paranteză, nu sunt gelos, vreau doar să scot în evidență anumite reacții. Nu că sunt eu gelos pe Patrick, că gata, o să intre Patrick în relația noastră și o să te fure pe tine, nu. Da, ia stați puțin, că eu mi-aduc aminte de ce i-a spus Patrick Biancăi la un moment dat. Da, să-mi îndrept atenția către orice fată de aici din casă, inclusiv către tine, Bianca. S-a trecut peste, iar Patrick i-a repetat, inclusiv pentru tine, Bianca. Așa este, da. Așa este, mie îmi place materialul, sincer. Vorbesc serios. Chiar îmi place materialul. Ce ai spus atunci, Bianca? A râs. Îți dai seama că... Dar nu l-am crezut, niciodată n-ar fi nimica. Eu înțeleg, dar trebuie să tai oarecum din start. Nu, că nu e loc. Eu așa și făcut. Dacă mi-ar fi întrebat... Patrick a zis singur că el... Da, acolo vorbeam de altceva, nu știu despre ce vorbeam. Am intrat în casă și am zis, uite, cred că aș... Era în casa fetelor și ne-am dus. Aveam un context și după am...
chiar tot. Am spus chiar că aș putea cu oricare. Deci, ca să lămurim situația, îmi pare foarte rău, nu m-am putut controla. Am fost foarte mirată. Fost sinceră? Normal, m-am mirat, a fost wow! Dar nu era nimic amoros. Pur și simplu am fost foarte surprinsă și da, m-am bucurat că a venit în casă el ca și concurent. Nu el ca și potențial iubit sau potențial orice. Dar eu n-aveam de unde să știu asta până acum. A, gata, te... nu mă deranjează acum. Adică pur și simplu... Că nu mă deranjează, nu mă deranjează acum, gata. Ionuț. Eu dat argumente... Ionuț. A, eu păi, da, asta vă fac doi oameni. Își dau argumente, ce am făcut asta, ce am făcut asta, ce se deranjează. Normal, mă, frate, să te deranjeze. Cosmin, înțeleg că voi tot aici în casă considerați că mamă, ce Bianca pentru Ionuț e sfânt și gata. Nu, mă, frate, dar acum ai zis că ești deranjat și acum atâta două, trei argumente. Da, sunt continuare deranjat. A, ok, nu mai... Păi da, suntem, dar nu o să las acum relația mea cu Bianca să se bazeze doar pe o anumită chestie de asta mică, care pentru mine e de discutat. Am spus că mai intră doi, trei băieți, mai are să intre, să vedem dacă cineva poate să intre în relația noastră, dar bun. Păi și dacă ai o reacție când intră cineva, asta înseamnă că îți dorești ceva cu acel cineva? Păi nu, dar e normal să-l deranjeze. Păi el e normal, dar acum ce? Deci am zis că îmi pare rău. Asta Cosmin, până acum ce am zis? Dar nu înțeleg unde e problema ta. Nu am nicio problemă, dar mi se pare așa. Și chiar dacă ți-e așa, uite, să zici tot ce ți se dă, ei tot ce ți se dă, orice ar face, orice ar face, tu să zicem că e așa ca. Cosmin, zi mai clar ce vrei să spui. Dar ce-am făcut la asta? Da, am înșelat. Gata, Cosmin. Material cu ei. Ia orice îi se dă, orice ar face Bianca dacă zice: "Ah, păi stai că n-am vrut, că nu știu ce." Ah, bine, na, nu, nu-i bai. Lasă că trecem peste. Dar nu a zis asta. Dar n-am zis eu asta. Nu a făcut chiar așa. Nu, a vrut să dea de. La modul ăla auzi. Nu, am zis că am niște material în care voi vorbească cu mamă că Ionuț și Adelina a zis că da, că mi-e frică să o contrazic pe Bianca. Mie vreodată așa pare, mă, nu știu să mă pare. Vreau să zic ceva și... acum, nu știu să le exprim bine, dar eu te văd când vorbești cu ea, că vorbești cu frică cu ea. Tu vorbești cu Bianca și dacă Bianca zice ceva, tu nu sări niciodată peste ea și nu zici nimic. De ce să sară? E ceva normal? Nu e ceva normal. I-a făcut Bianca ceva în emisiunea asta ca să sar, să... Să nu o contrazică, să nu o supere. Ce să o contrazic dacă ea nu face așa repede? Nu știu, dar l-am înșelat, ce i-am făcut? Nu, nu i-am făcut nimic, dar eu mă uit la el și mă uit așa la el când vorbește cu tine. Și dacă tu zici ceva, să-i reprocezi ceva, el... Dar nu mi-a reproșat. Gata, e perfect, am vorbit tot și gata. Veniți cu ele pe masă și la liniuță. Eu văd că pe ei doi vorbește și tu accepti foarte repede ce zice Bianca imediat. Dar ce să accepti? Dacă ți-a zis, ce mă, mai înainte zis că ești deranjat. Adelin, ești deranjat, iubita. Așa e frumos. Da, nu știți. O tratează frumos. Cum ar trebui tratat o femeie? Drăguț. Bravo, tată. Nu ridică tonul. Nu la prima. Antoni, nu ești de acord? Tratez drăguț, Antoni. Nu, luați-vă fetele, da. Băieți, lângă voi care să vă jignească și astea ca să vă ducă cât mai jos. Dacă vă considerați că e fac greșit, că fac cu Bianca. La cine te referi? Ce mă, dacă avem un punct de vedere diferit? Eu n-aș vrea un bărbat care nu iau cu ce. Nu știu ce am vorbit cu tine. Gândeam că ai niște exemple pentru tine. Gata! Pe rând! Dacă comportamentul meu cum e, sunt eu cu Bianca, nu vi se pare... Da, prea permisiv, așa, da. Permisiv, da. Dacă așa vreau să-mi trăiesc viața, să fiu permisiv, să accept mai multe iubitei mele, soției mele, este alegerea. Dar nu mi se pare ceva de acceptat lucrul ăsta, eu nu-l consider atât de grav, dar dacă te deranjează... Dar dacă Bianca ar fi făcut la fel și ar fi avut aceeași reacție față de o altă... Dar ea n-are un trecut aici în casă cu alte persoane, prietenii, chestii... Dacă Robert ar ieși așa, ai înțeles întrebarea lui Radu, dacă ar fi avut. Nu, bine, eram și eu deranjată cum e deranjat el, poate. Deci și după aia discutam și clarificam și totul era clar. Deci este îndreptățit să fie ușor deranjat, da, de reacția ta? Da, eu nu l-am condamnat că e deranjat. Ah, bun. Eu am zis că îmi pare rău dacă cumva s-a exagerat, dar chiar nu am controlat. Deci eu credeam că nu eu am fost cea mai entuziasmată. Chiar când am vorbit cu Cristina pe tema asta, ziceam, sigur nu eu. Că eu țin aminte că eu stăteam pe canapea, eu eram liniștită și când dumneavoastră a zis, eu credeam că spuneți în glumă ca să-l agitați pe el nici de cum că păi de-aia este adevărat. Mai să ne vedem din exterior cumva. Păi, m-am văzut din exterior. Eu nu știu cum o să reacționez data viitoare când o să intre o persoană pe care o cunosc, dar când au intrat băieții noi, Adelin, nu știu, Antoni a intrat, oricine nou a intrat, am fost la locul meu. Bianca, dar tu îl simți pe Ionuț că se abține? Îl simți că are o teamă să nu te supere? Nu așa cum au spus băieții, ci pur și simplu așa. Simți că ține foarte mult la noi. Dar vă spun eu asta. Simt că ține foarte mult la această relație și își dorește să funcționeze și chiar simt că uneori poate nu-mi spune chiar toate deranjurile, dar cumva și eu încerc să nu-i greșesc, ca să nu se întâmple anumite situații și mi se pare normal. O să-mi dau seama cu adevărat în afară. Dacă în afară el o să se comporte tot așa cu mine, am găsit bărbatul perfect, mi-l țin gata pe toată viața. Dacă el în afară nu o să fie același om, atunci o să ne despărțim.
Păi dacă ai să abține... Ușor. Dar nu, nu mă abțin, eu mă abțin sau fac anumite chestii, că nu vreau să supăr. Eu nu îmi doresc ca persoana de lângă mine să se supere. Nu e bine dar să te abții. Asta e ideea, nu e bine să te abții. Depinde la cât de multe te abții. Da. Dar nu mă abțin la multe, că n-am la ce să mă abțin, că ea nu, mie îmi place totul ce face ea, nu am abțineri. Și atunci la ce te abții când zici mă abțin ca să nu supăr? Când a fost atunci, de mai demult, faza cu Laurențiu, m-a deranjat o chestie și am spus-o, gen că m-a ajutat la emisiune doar ca să mă uit ce faceți voi. Și m-a deranjat puțin, atunci pe moment am ținut-o, n-am zis-o. Probabil tot i-am zis-o, dar la chestii grave le zic, nu, niciodată nu o să, eu nu pot să zic, eu dacă stau noaptea și mă gândesc la ele, păi n-am cum să nu le zic. Dar chestii mărunte, uite ele și chestii care nu... Păi mi se pare că acum nu s-a abținut și a spus gândurile, adică eu nu văd unde e problema ta, Cosmin Adem. Dacă era să fie așa cum zic băieții... Mă interesează, doar că așa pare din exterior. Păi s-a abținut, a zis că îl deranjează. Orice ai face dar tu... Dar tocmai am zis că m-a deranjat materialul. Orice ai face tu, păi da, dar după aia ai zis, a, ok, mi-ai argumentat. Și vreau să zic, da. Gata, acum gata... Dar cum, mă, frate? Nu, Cosmin, diferența, nu, Cosmin, din ce spune Enus și ce cred eu că a spus el, ce a vrut să spună de fapt, este că el pentru Bianca, cumva, pentru fericirea lor, pentru un viitor frumos între ei doi, încearcă să-i facă cumva ei pe plac, să nu cumva să o supere cu ceva de dragul ei, de faptul că ține la ea. Și iar invers, nu, cumva nu vine și din partea ei același lucru. Dar ce i-am făcut eu lui? Că și din partea cum, gen cu reacția? Lasă. Dar eu de unde aveam să știu că o să fie așa adică, ceva? Adică, de exemplu, îți dau un alt exemplu. Când Elena poate a intrat în casă și a văzut că a venit, că toți ne-am uitat cumva la ea și așa, eu nu-ți cred că primul impact al lui a zis, băi, gata, să nu dar l-a rugat eu asta? L-a rugat eu asta? Nu m-a rugat nimeni asta. Nu, o face sau el pentru că spus? Simte. Nu, o face el pentru că simte, pentru că își dorește să se vadă fericită, nu vrea să te vadă supărată deloc. Eu orice fac... Eu vreau să-l văd supărat și nu credeam că o să fie așa ceva. Eu am fost, eu cum eram de obicei, am fost entuziasmat, m-am mirat, m-am bucurat, toate alea recunosc. Dacă te-ai deranjat, pe viitor o să încerc să controlez chestia asta. Antoni. Revenind, Vlad a fost foarte încântată de comportamentul lui Ionuț, mă rog, de ce s-a vorbit puțin mai devreme aici, că o respectă, că vrea să se abțină de la anumite lucruri ca să se simte ea bine. Tu ai comentat. Zi mai tare un pic să te audă și Vlad, dacă ci nu te i-am zis că Ionuț, bravo tată. Da, dar i-ai zis-o într-un sens ironic. Da, corect. De ce? Nu știu, eu sunt mai supărăcios, doamna Andreea. Pe mine când mă supără ceva, lucrurile îmi rămân aici și greu trec peste și sunt mult mai supărăcios. Probabil, mai mult ca sigur eu nu aș fi reacționat la fel ca Ionuț acum. Dar cum? Și n-aș mai fi vorbit deloc toată gala. Și după? După nu știu, aș fi încercat să îmi pun eu gândurile cap la cap și sunt foarte și sunt foarte gelos. Aș fi stat supărat, într-adevăr. Dar de ce? Ce te-ar fi deranjat? Reacția. Și miroși trandafirul? Da. Nu știu. Pe mine reacția m-ar fi deranjat, sunt și foarte gelos și nu consider, eu consider că nu sunt persoana potrivită pentru o relație fix datorită lucrurilor ăstora, faptul că sunt foarte supărăcios și trec greu peste unele lucruri. Cosmin, tu ce vrei să spui mai exact? Când această relație, de fapt, conduce Bianca? Da, Bianca zice și o tac. Pare că el foarte permisiv, acceptă orice îi se dă, orice ar face Bianca... Are o mică reacție acolo, cum a fost acum, după aia zice, hai, trecem peste, nu-i bai. I s-a întâmplat Patrick. Ceva grav? Da. Pentru mine e grav, eu n-aș fi. Bianca era iubita ta și avea această reacție la intrarea lui Ionuț. Un vechi prieten. Exact, să pune în ce exact aceeași situație. El a pățit să zic că nu m-ar deranja puțin, da. Patrick, ajung și la tine. M-ar deranja puțin... Pentru că și dacă spune că nu sunt atâtea materiale în istoria emisiunii când am fost deranjat de asemenea gesturi, da, eu cred, eu înțeleg exact care a fost reacția. Nu a fost una de, mamă, gata, ăsta e a meu. Bine, hai să facem altfel exercițiu. Nona, la revederea lui Ionuț, intrând în casă. Eu am spus, da, aș fi fost deranjat. Cât de deranjat? Păi, la ce exemplu dați acum, foarte deranjat. Dar nu cred că a arătat Bianca... Au fost discuții între tine și Ionuț atunci, au fost chestii, adică normal că te-ar deranja pentru că tu ei ai spus anumite lucruri să nu le mai facă sau au fost discuții da. Gen. Dar tu pe Ionuț al meu nu-l știi. Nu. Păi de asta.
Radu. Da. Hai, zi acum. Pe mine mă deranjează și momentul de față, când o văd pe Cristina, mintea mea fiind Cristina acolo pentru mine și fiind cu mine în continuare, când o văd pe ea, mai are poate anumite glumițe cu Patrick, imediat sare așa, sare așa un, o scânteie de aici, din piept, și imediat, hop, mă uit la ei să văd ea cu cine râde, la cine râde, adică da. Și acum mă mai iau stările astea. Dar apoi dacă eram într-o relație și să văd că are o asemenea reacție, cum a fost Bianca, e cea cu... nu știu, trandafirul, cu imirea, cu... deranja, vă dați seama, e un pic deranjant acolo, dar oricum este o situație discutabilă din punctul meu de vedere. Nu e ca și cum gen ce-a făcut Bianca. E discutabil, într-adevăr, dar este destul de deranjant. Ionuț nu era în casă. N-aveai o relație cu el. Aveai aceeași reacție la intrarea lui Patrick. Ai fi putut să-l privești altfel? Ai fi încercat să te apropii de el? Ionuț nu exista. Cred. Nu cred. N-ați fost unul dintre băieți de acord cu reacția mea față de Laurențiu de atunci? Cine, mă? Am zis eu că e o reacție corectă. Dar eu ți-am să-mi față de lucrurile. Am spus că reacția lui a fost în urma discuției dintre voi. Dacă am avut ceva să zic, am venit și ce mi s-a făcut să te vorbesc. Și am zis eu că e greșită reacția ta. Că am instigat. Eu am zis că e instigat. Ai spus voi că s-a instigat. Care, mă, frate? Voi sau eu? Voi toți, vorbeați. Care voi? Tu, Antoni și Radu. Eu am zis că e instigat. Ai spus că a fost instigat. Te rog frumos să te liniștești, Radu, în primul rând, și să fii coerent, pentru că toate episoadele astea sunt înregistrate, sunt comportamentele tale, ai fost în situații asemănătoare cum a fost Ionuț, și cum te-ai comportat atunci și cum te comporți acum e discrepant. Crezi că au puterea să-l facă pe Ionuț să-și schimbe, nu știu, sentimentele, gândurile, comportamentul față de tine? În trecut au fost alții băieți care au reușit să facă asta cu persoanele apropiate mie. Dar în acest moment eu nu ți-l consider diferit și cred că o să facă față totuși. Giulia, da. Vrei să vii direct în față? Da. Fără să mai facem voturile? Da. Sigur? Hai! De la băieți, cine vrea? Hai! În față cu Giulia, la eliminare. Ionuț nu era în casă. N-aveai o relație cu el. Aveai aceeași reacție la intrarea lui Patrick. Ai fi putut să-l privești altfel? Ai fi încercat să te apropii de el? Ionuț nu exista. Cred. Aici nu cred. În casă. Nu cred. N-ați fost unul dintre băieți de acord cu reacția mea față de Laurențiu de atunci? Cine, mă? Am zis eu că e o reacție corectă. Dar eu ți-am să-mi față de lucrurile. Am spus că reacția lui a fost în urma discuției dintre voi. Dacă am avut ceva să zic, am venit și ți-am zis să te vorbesc. Și am zis eu că e greșită reacția ta. Ai zis că am instigat. Eu am zis că e instigat. Ai spus voi că s-a instigat. Care voi, mă, frate? Voi sau eu? Voi toți, vorbeați. Care voi? Tu, Antoni și Radu. Eu am zis că e instigat. Ai spus că a fost instigat. Te rog frumos să te liniștești, Radu, în primul rând, și să fii coerent, pentru că toate episoadele astea sunt înregistrate, sunt comportamentele tale, ai fost în situații asemănătoare cum a fost Ionuț, și cum te-ai comportat atunci și cum te comporți acum e discrepant. Crezi că au puterea să-l facă pe Ionuț să-și schimbe, nu știu, sentimentele, gândurile, comportamentul față de tine? În trecut au fost alții băieți care au reușit să facă asta cu persoanele apropiate mie. Dar în acest moment eu nu ți-l consider diferit și cred că o să facă față totuși. Giulia, da. Vrei să vii direct în față? Da. Fără să mai facem voturile? Da. Sigur? Hai! De la băieți, cine vrea? Hai! În față cu Giulia, la eliminare. Ionuț, veți rămâne bine și după acest material, da? Aveți ceva... Nu știu, dar de ce nu răspunzi? De ce nu zici da? Vreau să văd materialul mai. Da, trecem peste... Orice. Bine, rău. Hai să urmărim.
pic deranjant acolo, dar oricum este o situație discutabilă din punctul meu de vedere. Nu e ca și cum gen ce a făcut Bianca. E discutabil, într-adevăr, dar este destul de deranjant. Dar pe ecran s-au paragonat două persoane care se cunosc și două persoane care nu se cunosc. Robert. Asta a fost. Reacția ta, care ar fi fost? Reacția mea? Dacă iubita mea ar face asta? Da. N-am nicio problemă, nu e nimic greșit. Colegi de este cameră. Un vechi coleg pe care l-a văzut, eu m-am mirat la fel și sunt băiat, parcă cine știe ce. Adevărat. Ei, voi toți acolo l-ați îmbrățișat, l-ați zis, oh, Patrick. Da. Suntem băieți. Mi-a spus mie și la un joc aici în Casa Iubirii că îl admiră, că îl respectă, că îl vede ca un prieten, nimic mai mult și o înțeleg perfect. Sentimentul e reciproc. Acum tu nu. Până ți se aprind călcăile. Cui? Patrick. După? Bianca. Giulia speră că după ea, dar na. Ești la somn. Bianca. Ionuț nu era în casă. N-aveai o relație cu el. Da, aveai aceeași reacție la intrarea lui Patrick. Patrick făcea toate glumițele, nu că în fața ta la scapul plecat, hai să-ți pun mâna... Ce-a mai fost? Poate și pentru tine? Poate și pentru tine? Ai fi putut să-l privești altfel? Ai fi încercat să te apropii de el? Ionuț nu exista cred. Aici nu cred. În casă. Nu cred. Nu cred. Eu și Patrick ne-am cunoscut de mult, am trecut prin diferite situații. În primul rând, nu cred că s-ar naște ceva mai mult între noi. Și plus că eu momentan, ultima perioadă aici în casă, îmi doresc ceva serios. Adică nu mai doresc să mai rămân aici, în niciun caz, adică după cât o să stau și după vreau să-mi trăiesc viața matură. Adică, dar Patrick își dorește alte lucruri. El cumva acum a venit pentru o relație, nu pentru o chestie de viață sau cumva. El acum își trăiește momentul. Adică n-am fi oricum compatibili. Asta e ideea. De aici n-ar trebui să fie dubii că ar putea exista ceva între mine și Patrick. Am înțeles. Bine zis. Îți convine sau îți convine? Lumesc, evident. Da, Ionuț. Ești ok? O să urmă, o să mai vorbim noi pe tema asta, o să mai... Ce anume? O să mai vorbesc cu ea, adică gen să stăm față în față, să mai vorbim. Ideea e că n-am fost deranjat de gelozie, am fost deranjat de gesturi, că se poate interpreta atât tot. Cine poate interpreta? Toată lumea. Păi acum de la asta, păi o săptămână nu o să mă lase voie din pași. Da, de-abia știu. Ți-am zis că nu mă interesează, dar e așa. În weekend, dacă pleci la Pitești, vin și eu după tine. Antoni, nu înțelege ce ești așa reunit cu mine. Păi, dar de ce crezi că o să se vorbească atât de mult? Am văzut niște materiale cu voi. Cu care voi? Cu tine și cu mine? Cu Antoni și... Am vorbit de tine? Da. Ce? Că și când după ieșirea mea din casă, voi... Ce? N-ați fost unul dintre băieți de acord cu reacția mea față de Laurențiu de atunci? Cine, mă? Am zis eu că e o reacție corectă. Dar eu ți-am spus în față, da, de lucrurile alea. Am spus că reacția lui a fost în urma discuției dintre voi. Dacă am avut ceva să zic, am venit și ți-am zis la să te vorbesc. Și am zis eu că e greșită reacția ta. Da, zis că am instigat. Eu am zis că ai instigat tu. Ai spus voi că s-a instigat, s-a atins. Voi sau eu? Voi toți, vorbeați. Care voi? Tu, Antoni și Radu. Eu am zis că ai instigat tu. Ai spus că a fost instigat. Eu am spus că ai instigat tu. De frică ce nu faci. O să pun materialul, chiar o să-l arăt. Da, am vrut chiar te rog eu să-mi arăți. Eu am spus că reacția lui a fost în urma discuției voastre. Vezi, domne, că eu am început, că nu știu. Și crezi că oamenii care își dau cu această părere o spun din vina noastră sau o spun că poate și eu să uite și la o emisiune? O ediție întreagă. Extraordinar. Și oamenii nu poate să tragă propriile lor concluzii la ceea ce văd. Cred că oamenii au merge aici dacă ai spus de 7 la 6. Oamenii toți mă ascultă pe mine, câți sute de mii de oameni care au spus la Andrei să uite la noi. Crezi că se uită la ascultă toți pe mine? Păi, nu e așa. Au și oamenii ăia bănuiesc acolo să uite. Clar că eu am vrut să părăsesc conflictul, nu am fost ăsta să plec. Aia e părerea noastră, cumva. Și eu am fost ăla care a avut. N-am încurajat nimeni comportamentul, dar în același timp putem să spunem cumva că a pornit și un pic de acord din reacția ta. Dar și tu acolo. Ce vrei să fac? Să fac capul ăsta. Nu mai contează, nu mai dezvoltăm din loc. Radu, dar minte am și eu. Alții tot te acuzau de instigare, da. Și așa și spuneai că nu? Da. Că n-ai instigat, că... Ok. Atunci, acum, cum te-ai depinde întors? De situație. Poate atunci chiar m-am instigat. Bun, poate chiar nu instigasem, dar acum am fost prezent în situație. Atunci, ce s-a întâmplat cu Laurențiu? De undeva a pornit plățul ăla aruncat.
te rog frumos să te liniștești, Radu, în primul rând, și să fii coerent, pentru că toate episoadele astea sunt registrate, sunt comportamentele tale, ai fost în situații asemănătoare cum a fost Ionuț. Și cum te-ai comportat atunci și cum te comporti acum. Eu poate am învățat din greșelile mele. Într-adevăr, poate și eu am învățat din greșelile mele. Dar orice conflict în general pornește de la un băț de chibrit aruncat, să știi. Niciodată nu sare nimeni din schimb. O patron ca ai să... Dar bățul de chibrit la Laurențiu a fost faptul că s-a adus în conversație corect. Nu mai contează, n-a fost Atenție, nimeni nu se aprinde de la un băț de chibrit, în primul rând. Punct. Poți să te aprinzi, să ții, poți să, așa, dar nu de la al doilea, de la al treilea, de la al nouălea, de la al 99-lea. În niciun caz de la primul. Ce-am făcut? Bianca, ești ok? Nu. De ce? Pentru că nu sunt de acord cu părerea băieților. Mi se pare orice lucru mărunt, motiv de a introduce, de a băga ceartă în cum stăm noi. Noi chiar suntem bine și asta mie îmi convine și mi se pare normal ca la începutul unei relații, în prima lună, a doua lună, să fie discuții de astea minore, da, dar nu discuții de așa natură. Uite, Radu zice, întreabă oare cine mai face asta? Am zis o părere. Nu, Radu de multe ori face glumele astea cu oricine aș fi, orice băiat de aici din clasă. Nu, nu, stai. De aici din clasa noastră. Stai, Bianca. Bianca. Nu spune de. Vreau să termin. Orice băiat din clasă își dorește să se apropie de mine, cumva e pregătit de la început, că-i cățel, că-i păpălău, că-i nu știu ce. Te rog, eu nu schimba sensul. Tu ai spus cumva că eu vorbesc cu doamna Andreea cu tine. Persoanelor am răspuns, se bagă de ce-s deranjată eu? De ce-s deranjată eu, Radu? Doamna Andreea, vă spun dumneavoastră, Bianca la un moment dat a spus legat de persoanele care se bagă în alte relații și am întrebat, zic, oare cine mai face asta? Ce te deranjează atât de tare? Cumva că mereu persoanele care sunt lângă mine, ori sunt influențate de mine, ori sunt căței și așa mai departe. Nu-mi place. Ai spus că ești deranjată de faptul că băieții caută motive. Da. Caută motive ca să vă certați principal. Bun, crezi că există posibilitatea ca ei să reușească să... Nu. Chiar nu. Te crede ea. Acum Ionuț are controlul asupra situației. Nu știu cum ar fi într-o situație mai gravă sau cine știe. Dar crezi că ei au această putere? Să-i... Până acum n-au avut. Dar stați un pic, doamna Andreea, că noi ne-am dat o părere în urma materialului. Total de acord cu Cosmin, dar dacă zice cineva că, nu știu, planta aia din spatele tău e roșie și îți spune toată lumea, și tu o vezi verde, dar îți spun mai multe persoane, nu știu. Păi, posibil să-ți ai îndoieli de tine. Păi bun, dar asta îl privește pe el dacă se lasă... Total de acord. Dacă el îi tare pe poziție și știe ce vrea și ce are pe el. Da, dar are Bianca. Eu aici vreau să ajung. Crezi că au puterea să-l facă pe Ionuț să-și schimbe, nu știu, sentimentele, gândurile, comportamentul față de tine? În trecut au fost alți băieți care au reușit să facă asta cu persoanele apropiate mie. Dar în acest moment Ionuț îl consider diferit. Și cred că o să facă față totuși. Sper. O să facă bine. Restul n-au reușit. Bun. Bărbații sunt reacția? Se tem numai de așa femei ca și mine. Gen, pur și simplu, un bărbat cu adevărat puternic nu are problemele astea. Nici deloc. Doar bărbații slabi își doresc femei mai slabe decât ei ca să le domine și să se afirme. Asta-i. Deci ei sunt mai slabi ca Ionuț? Dacă ei consideră că eu îl domin pe Ionuț, da. O domin în continuare, mi-mi place. Bravo, Ionuț. Îmi place domnul. Nu mai despre ce vorbim. Bun, ia-ți văzut reacția Biancăi. Iar acum trebuie să vedem reacția și a tuturor fetelor la reacția băieților la intrarea lui Patrick. Cu precădere la reacția lui Radu. Aha, la. Pentru că Radu a avut și el o reacție. Dar ce reacție? Nici nu m-a ridicat. Dar acum știm de ce n-a avut reacție, că na. Hai să vedem, hai să urmărim. Urmărim?
Da! Da! Adelante! Tum, tum, cum se îndepărtează finala de Radu? Se îndepărtează finala de Radu! Nu s-a ridicat! Dar ce, nu se înțeleg? Dar nu s-a ridicat! Și s-au înțeles, și nu s-au înțeles, au fost înțelegi. Frate, Patrick, încântat! Din nou, frate! Da, pe dragă doamne! Dar s-au înțeles, zici ce stă? Parcă tu ai fost fericitat, domnule. Da, a părut ție. Fericit pe canapea. Se îndepărtează finala de Radu. Da. Patrick, chiar până ultima clipă, înainte să plece, a luat și check. Când el a spus top vot, el a fost cel mai votat. Dar acum spune star vot. Păi, adică, cumva, a fost, acum este iar din nou un concurent puternic și toată lumea s-a agitat la venirea lui, dar Radu cel mai mult, pentru că Radu în ultimul timp chiar s-a considerat de neînvins. Este un concurent puternic, e plăcut, în timp ce pe Radu cred că nu-l place aproape niciuna, în afară de Mihaela, dar acum îi combine și de asta îi place. Și Cristina? Ce cu mine? Cristina a suferit din cauza lui, gen Patrick e plăcut de toată lumea, și de fete, și de băieți. Deci, cumva, pentru Radu chiar este o concurență, pentru că competiția este acolo între băieți. Radu nu are competiție cu fetele. Păi și pentru Ionuț e concurență. Păi da, Ionuț vrea să câștige, Ionuț a zis Andrei, că el, dacă nu vrea Ionuț, pe mine. Dar vrei tu să câștigi. Doamna Andreea, poți să le? Ok. Ionuț a spus că nu a venit pentru premiu, dar tu l-ai instruit bine. Cum l-am instruit? Păi el a zis acum că are păi nu era vorba, Ionuț, la început, că pentru tine nu contează competiția, doar Bianca. Și i-au spus că își dorește ca tu să câștigi. Dacă ea pleacă din casă... Dacă ea își dorește ca să rămână. Dacă își dorește, dar nu îmi doresc. Să rămână, nu pentru câștig. Să câștige. De ce să rămână pentru alta? Dar acuma, eu sunt acum, sunt realistă și pot să cred că Patrick are mai multe șanse. Pot să cred asta. Și cumva, Radu, normal. Că nu i-a convenit, că și-a făcut cruce când l-am văzut și a rămas așa. Să spun și eu două cuvinte legate de reacția. Vă mulțumesc din suflet. În primul rând, legat de reacția lui pe care am avut-o când la intrarea lui Patrick în casă, într-adevăr, eu am fost foarte, foarte uimit și cred că am rămas fără cuvinte, doar din simplu fapt știind că Patrick este un băiat foarte mișto, cu un vibe foarte pozitiv și, nu știu, are așa o atitudine de care noi aveam nevoie aici în Casa Iubirii, mai ales că plecase Laurențiu și Laurențiu era o persoană care tot timpul comunica și am zis, Patrick, gata, atâta tot. Legat de ce a spus Bianca cu marea finală, este singura concurentă care de acolo, din casa fetelor, se gândește la marea finală și la cecuri, pentru că ori de câte ori am luat cecul, Bianca a fost prima persoană care m-a întrebat întotdeauna ce părere am că am luat cecul sau chestii de genul ăsta. Mereu mă întreba chestia asta lunea. Păi te-ai oprit că ți-am spus eu. În primul rând. În al doilea rând, este singurul concurent care se gândește atât de competitiv legat de finală și legat de alte lucruri. Patrick, pentru mine, reprezintă doar un simplu prieten pe care îl admir foarte mult, pentru că la vârsta lui, nu știu, consider că are o inteligență aparte și țin să-l felicit pentru asta, felicitări Patrick și îți urez mult succes aici în Casa Iubirii și până la urma urmei e cel mai bun și cel mai votat să câștige. Mulțumesc din suflet, Radu, pentru cuvintele frumoase. Să știi că părerea mea despre tine este aceeași, ești un băiat inteligent, cu un mare potențial, un concurent puternic și îți urez mult succes în finale, deoarece nu știu dacă voi putea participa. Habar n-am care este regulamentul, dar să-mi dai banii după. Mult succes! Am înțeles, gata, sunteți prieteni, nu mai trebuie. Frumos. Ai avut și noi. Foarte frumos. Te dori să poți participa? Sincer, da. Cu cine nu și-ar dori? Dar nu. Și da. Să... Nu e momentul să vorbim de finală și de cine participă și cine nu. Stai să ajungem până acolo. Stai să avem o semifinală. Stai să avem... Mai e până acolo. Până la semifinală o să ne luăm la revedere de la foarte multe persoane de aici, din această casă. Foarte multe. Tu pleci, stai liniștită, Julia. Dar nu singură. Ai șanse să pleci cu Cosmin. Știu că o să-mi faci pe plac să fie eliminare dublă și să pot să... O să încerc, uite, chiar o să încerc. Nu că eu am 3 la 4. Ia stai aici. Păi l-ai pierdut. 4 dimineața. Ah, bun, îl prinzi. Păi și cum, și pleci tu și o lași pe ea să rămână? Te pot caza peste noapte, să știi. Opa. N-ai unde să stai. Iau, cine a zis? Am venit tot în costum de baie.
pus ochii cu costumul de baie, că nu știu ce. Să-ți cumperi altul. Să-mi cumperi. Vreți interacțiune la piscină, dacă mai rămâneți aici în casă? Știți cum e fringa cu la vestiare. Nu că iar răcesc. Nu că dăm drumul la căldură. Extra căldură. Da. Așa da. Trebuie să prind trenul. Da, să văd ale mele. Am lăsat și găinile. Care ale tale? Câte ai tu? Poftim? Câte ai tu? Care ale tale? Câte am eu ce? Probleme. Probleme? O, să tot fie. Ia zile. Care sunt? Păi, trenul de prins la 4. Ce? Trenul de prins la 4 e o problemă, că e foarte dimineață. Trebuie să dau mâncare la pui. Trebuie să prind trenul. Am perdelele de spălat. Draperiile trebuie strase. Exact, să spăl parchetul. Multe treabă, trebuie să zugrăvesc. Oh. Am înțeles. Da, bun. Antonia, ai plâns în această săptămână? Eu? Da. Nu țin minte. Puțin? Poate puțin. Știi că fetele te-au văzut și au și comentat. Vrei să vezi cum și cine? Mă vătez. Hai să vedem. Iulia. Vrăjala asta... Mi se pare că am mai văzut undeva. Da. E sezonul 5, episodul 17. Ce vrei să zici, că joacă teatru? Am mai făcut aceleași gesturi aveași cu Larisa. Se gândește acum la ce cadouri primește diseară pe live. Plânge. A, măi. Ia dă-ți bretonul de pe frunte. În loc să empatizezi, Julia... Cum poți să empatizezi? Uite-o! Nu înțeleg fazele astea. E vreo două zile și era fel. Te sunt niște motivi, așa prostești. Bine, am înțeles, te-ai supărat, ok. Dar mai întâi vorbește cu mine, ca înainte să-ți faci tu filmul tău, vorbește mai întâi cu mine. Da. Măcar dacă spunea el, băi, uite, eu am ajuns la concluzia că nu așa și... Și vrea să se despartă pentru un smash și un live. Și un lăutar care era pâine, de fapt nu era niciun lăutar. Am spus eu că este imaturitate, dar ce poate, cum se poate descrie astfel de gesturi, astfel de comportament? Ce motiv ar avea să se despartă de tine, de exemplu? Abar n-am. Nu știu. Ce crezi, ce simți? Nu știu. În ultimele zile l-ai simțit mai rece? A fost bine. N-am avut nicio ceartă noi. Nu te-au crezut fetele. Plângi nu fals, mă așteptam. Nu plângi, dă-ți bretonul la o parte. Nu, adică mă așteptam să nu mă creadă, de fapt nici nu mă interesa neapărat dacă mă cred sau nu, pentru că nu mă interesează părerea lor. Ce am văzut în material erau cuvintele pe care mi le dădea Giulia non-stop, non-stop și Vlada care stătea și se uita la Giulia. Aia am văzut eu pe material. N-avea cum să-ți ia apărarea. N-avea cum să-mi ia apărarea în ce context? Aveai bretonul în ochi. Da, aia. Adică, Vlada, tu când l-ai văzut pe el așa, nu te-a tras? Da, era plecat. Se vedea că era mulțumită de ce spune ea. A vorbit și cu mine după. Erai mulțumită de ce spune ea? Asta se vede. Nu, nu, eu te întreb, dar nici nu apar că nu, normal că mă durea pe mine să plângă. Da, dar nici nu apar că vrei să oprești. Mi se pare că și m-am cerut la el să mă duc pe când plângea. A, da? Dar nu te-ai cerut, doamne Andreea, au fost două cadre atunci. A fost un cadru în care Antoni stătea așa și nu știa nimic. A trecut ceva timp, acolo te-am crezut. A trecut ceva timp și ni s-a dat din nou cadru cu lacrima aia care curgea așa. Iar eu știind, când a plecat Larisa, că la fel a lăsat capul în jos, că... Bine, comparațiile să fie iurea. Știind de la Vlada că eu am încercat să vorbesc cu Antoni, dar Antoni s-a ridicat și a plecat, s-a cerut înapoi la băieți. Adică, cum să-l cred? Bine, ce-ai fi vrut să facă Vlada? Ce-ai fi vrut să facă Vlada? Nu știu, am simțit, putea, măcar dacă nu voia să se certe cu fetele, în momentul ăla când mi se reproșau mie toate chestiile astea, putea să plece de acolo. Se ducă unde? Casa e mare, Giulia, are unde să se ducă și în primul rând Cosmin, oricările, nu știu cum te-ai găsit tu să vorbești, când cred că a fost o săptămână în continuu când plângeai după Cosmin și dacă nu plângeai îți băgai șervețelul în ochi. Bine, Antoni. Dar așa e. Mă interesează. Mă interesează. E fix nimic. Bine, în fine, asta aș fi vrut eu să facă Vlada. Hai să ne întoarcem la Vlada. Vlada, okay. Ai fost de acord cu ce zicea Giulia? În acel dacă moment? Am lăsat-o să vorbească și am tăcut eu, asta nu înseamnă că am fost de acord cu ea. Ce putea să fac? Nu era mulțumită deloc de ce spune de Antoni,
că mă compara cu Larisa, la fel nu sunt. Comparam situațiile, nu te comparam pe tine. Bine, dar mai comparat niște situații. De ce nu ai zis nimic? De ce nu ai, ce nu ai zis? Nu să zic. Nu, măcar taci puțin din gură, că mă doare cap. Nu așa despre el sau... Că nu, noi te-am văzut aici în casă destul de vocal atunci când vrei să zici ceva. Dacă te deranja, măcar comparația cu Larisa sau situația sau ce zici tu acolo. Am vorbit cu el, dar nu... Acum, până la urmă, doamna Andreea, și când i-am zis eu Catin că e să nu se bage în discuția mea cu ea, tot ea mie mi-a zis să tac. Adică pentru că Catin nu mă cunoaște mai bine de aici. Primul loc și după eu. Voiam să o las pe Catin ca să vorbească. Pentru că ea a stat mai mult cu mine. Ea de ce trebuie să vorbiți una cu alta? Da, și mă, din gură să trebuie vorbească să fata, te bași tu. Gen, când ești, bă, dacă tu se poate, stai întrebi pe toată lumea și nu. Puteai în momentul ăla să porți discuția doar tu cu mine, nu poate, asta tu cu Catinca și cu mine. Lasă să... Pare că ești supărat pe Vlada, dar până să vezi acest man. Da, da, are de ceva. Săptămâna asta a fost... Nu? Da, da. În sfârșit, un om care aprobă ce zic că se vede din exterior. Ah. Nu știu. Nu știu nici ce ai. Ai ceva, dar nu știi ce. Am simțit, pur și simplu, am simțit că nu mai este la fel. Și asta oarecum... Stai, voi nu mai sunteți la fel sau ea nu mai este la fel? Eu așa o simt pe ea și simțind-o pe ea așa nu pot eu să fiu ăla. Dar în ce sens? El ne-a zis nouă că în fiecare dimineață când intra în casă și vedea, în fiecare zi vorbeau ce face iubita mea, asta și dintr-un timp nici nu mai zice ce faci și nu mai vorbești cu el și zice că te vede foarte rece. Asta a zis și ea. Da, că nici el nu-i mai zice când spune ce face iubita mea. Și... Când da, nu, vorbeau în fiecare dimineață... Ceea ce am primit un răspuns că ea s-ar fi schimbat, nu e neapărat în ce zice sau în ce face, e în privire. În privirea ei, când a venit și inclusiv acum în gala, am simțit că nu mai e aceeași. Eu, personal, nu știu. Dar ce e în privirea mea? Ce ai văzut tu? Acum nu pot să descriu privirea, dar așa am simțit. Da, pare la tine că nu mai ai aceeași privire către ea. Ea e... are aceeași privire către tine. Nu știu. Eu... Vlada... Cauzi nod în papură? Nu, și o zic cu toată sinceritatea, eu, experiența pe care am trăit-o în casă cu Vlada, chiar dacă sunt 2 săptămâni de relație, plus ce-a mai fost și pe lângă acele 2 săptămâni de relație, nu cred că aș mai putea să le retrăiesc cu altă fată vreodată aici. De ce te gândești la asta acum? De ce vorbim despre asta? Stai. Pentru că nu aș căuta nod în papură. De ce să caut nod în papură dacă doar... Nu știu, să te dai supărat, să primești mai multă atenție. Există mai multe situații într-o relație. De ce faceți doar la despărțire, imediat? Pentru că se ajung cu toate certurile și deranjurile și așa adunate. Se ajunge. Nu, dar de ce eu aș face pe supărata să primesc ceva? Sau aș face pe supărata să mergem undeva? Sau aș face pe supărata să... Nu știu. Sunt tot ia zi înainte, castingurile pe ascuns. Castingurile pentru sezonul următor pe ascuns. Să nu știu nimeni. Pentru că am impresia că toată lumea vrea să se despartă acum. Sau, Patrick... Ai impresia, bine ai zis, nu este asta. Stai, pentru ce? Una din condițiile principale ca să mergi în următorul sezon este să fii singur, să nu ai relație. Cine crezi? Acum era vorba despre Anthony. Da, bun, ca să lămuresc. Pentru că se vede că din partea lui nodurile în papure, nu ea. Dar da, într-adevăr, cuplurile nu pot trece în următorul sezon. Dar totodată nu știți dacă va trece cineva din sezonul ăsta în sezonul următor. Deci, mai sunt multe momente de trăit aici. Și până la finală, atenție, este semifinala. Iar în semifinală ne luăm la revedere de la mulți dintre voi, nu? Deci, Bianca, întrebați pe băieți, pentru că fetele vor să se apropie de ei. Deci, din partea fetelor, este dorința. Dar ei vor să fie singuri. Nu vorbi la plural. Crezi că Anthony știe, de fapt, că așa se procedează și vrea să se despartă de Vlada? Ca să fie singur, știu, nu înțeleg de ce caută motive, pentru că Vlada este chiar în relația asta întru totul. Și aici, în casă, și în afară. Adică, cumva, ea simte asta din adâncul ei. Și pe material acolo se vedea că e așa, e abătută, nu știe ce să-i mai facă, mereu greșește cu ceva, că, ba, a făcut asta. Și tu, cumva, te vezi că îi cauți motive, gen, pur și simplu, că vrei să te desparti. Chiar și azi, în gală, când a venit, nu știu, nu ai venit așa să o îmbrățișezi, nu știu, nu ți-a fost dor de ea, de știi cât ea s-a gândit la tine? Și așa a fost totul rece, mergi. Nu, ok, că tu mergi în ce, dar gen supărat, ești supărat, ești, nu-ți convine nimica, ești acolo. De la umăr, te mai doare umărul? Da,
motivul, eu nu am învinovățit-o pe Vlada dacă s-ar fi răcit, chiar am vorbit cu Patrick lucrurile astea, pentru că oarecum m-am gândit eu în sinea mea, zic, bă, poate i s-o fi luat de toate supărările astea ale mele și e vina mea și e normal să i se ia. Și de-aia am spus și adineaori că nu mă consider o persoană bună pentru relații, pentru că am supărările astea în mine și e greu unei persoane să mă accepte așa cum sunt eu. De ce supărări? Astea din nimicuri. Astea mici. Eu cred că îți place să te victimizezi mult că... Să zici așa? Să zici așa? Să zici așa? Victimizezi. Îți face el. Nu, zic că îți face, să zicem așa, îți face el filmul lui singur și... Da, da, da. Îți face asta rău singur. Asta i-am zis-o și eu. Așa îl văd eu și aici și în afară. Face supărare din ce n-are. Mai, dar e normal să-și facă filme singur. Chiar e normal. E posibil ca tu să nu mai vezi cu aceeași ochi pe ea și să vezi schimbarea la ea, deoarece tu nu mai simți la fel? Eu din potrivă, faptul că mă afectează lucrurile astea mici, mă fac să realizez cât țin la ea. Păi nu pare așa, că tu ai spus că nu mai vezi la fel pe ea. Nu mai e ea la fel. Nu mai simt din partea ei. Că nu mai e ea la fel. De ce nu mai e la fel? Că nu mai simte din partea ei la fel. Cumva că ea nu-i mai transmite lui. Poate fi problema la el, poate el nu mai simte să o vadă. Dar tu ai formulat diferit și de-aia ți-am dat răspuns. Nu am formulat diferit, am formulat așa cum trebuie. Tu ai zis că el nu mai îi oferă ei la fel, când el simte că ea nu-i mai oferă la fel, nu mai mă cotrage. M-a descurcat și singur. Da, voiam să zic că din potrivă, pe mine lucrurile astea, supărările astea din nimicuri, mă fac să-mi dau seama cât de mult țin la ea. Păi da, dar tu te gândești la despărțire. Vlada. Altă fată. Mie nu-mi plac supărările astea așa de nimicuri. Că eu vreau un bărbat să fie sigur pe el și fără... Ce ziceam? Păi și tu ei să iei la fel dar în emisiune. Dar cine nu-și dorește un bărbat așa fără drama? Dar să fie sincronizat. Adică drama ține mai mult de fete, știi? Da, corect, tocmai, dar nu dau vina pe ea. Am dat vina pe mine în totalitate. Adică dacă nu e să meargă, adică până la urmă a zis, acum mi-a zis în față lucrul ăsta, că nu vreau pe cineva ca mine. Păi și tu, Antonie, mi-ai zis mie în emisiune, în casă băieților, că tu nu-ți dorești o femeie, nu știu dacă e material, că tu nu-ți dorești o femeie ca ea, oricum o să vadă asta, nu-ți dorești o femeie ca ea care nu-ți acordă atenție când te-ai dus tu la ea și ai zis când te-a băgat în seară. Lucrul ăsta l-am discutat după cu Patrick, n-a fost așa. Și practic a fost strict, m-a întrebat dacă mă văd și eu ți-am argumentat că nu mă văd cu o persoană care nu încearcă să rezolve problemele atunci. Da, și a zis că nu și după ce a încercat să rezolve problemele a doua zi, am zis lucrul ăsta că, bă, a încercat și da, mă văd cu ea. Și era și Patrick acolo. Da, e o săptămână care zici zi de zi că nu mai te vezi cu ea. Bine, am venit prea. Dar n-am zis, frate. Cum că nu? Chiar n-am zis. Adeline acolo să completeze. Nu, dar mă refer așa. Lasă, Adeline. Știi ce cum e? Dacă vreau să zic altceva. Poate eu vreau să zic de altceva, dar el în fiecare dimineață zice, eu nu gata cu Vlad, asta trebuie să termin. Dacă așa e. Dar n-am zis asta. Să-i pună cineva lui Adeline scoși la gură. Dar n-am zis asta. N-ai zis tu asta? Bă. Gata. N-ai zis-o. Scuze. Nu. N-ai zis-o. În primul rând, fiindcă nu mi-e rușine să-i zic în față dacă nu mai aveți material. Rușine și mie mi-e... Da, bun. Deci ce e de făcut? Păi nu știu. Concluzia finală este că nu-și dorește pe cineva ca mine. Dar n-am zis eu și asta. Și adineaur ai zis că nu vrei, dacă îți plac supărările astea. Dar dacă nu voiam pe tine, îți spuneam din prima asta. Nu mai stăteam acum cu tine. Adică nu-i plac chestiile astea. Tu acum îi cauți. Bun, eu ăsta sunt. Ăsta sunt. Nu știu dacă mă pot schimba chiar așa, dacă cel nu, puțin. Pa. Da. Așa funcționează. Așa dacă sună nu, ce zici tu acum. Adică ea a spus că nu sunt genul ei, bine, asta e, la revedere. Așa sună. Dar ce trebuie să fac? Ce trebuie să fac în situația asta? Dacă ce ții la ea, eu ăsta, ăsta sunt și supărările astea încercam, oricum, de la, pentru mine, să mă corectez eu pe mine, dar ăsta sunt... Nu știu ce. Da, poți să le corectezi. Mai încearcă în continuare, frate. Poți să le corectezi, adică gen... Pare că vorbești cu ușurință. Da. Da, adică da, trebuie să te corectezi. Au zis că nu-i plac chestiile astea, trebuie să ții cont de ce îi place ei, dacă vrei să fii cu ea. Ea nu-și dorește asta, ea-și dorește să fie alături de ele. La cum o dă ca și când... Gata, te doare tot. Spune-mi. Pentru că mă vede așa, mă vede indiferentă, cum spunea el, când eu, de fapt... Pe mine mă doare cât el e așa, cât eram indiferentă, chiar nu-mi păsa. Și nu mă ceream la tine să fiu eu lângă tine când ți este greu. Și mie îmi pare rău cum mă vede așa. Când de fapt eu nu sunt așa. Ea te-a văzut așa, a cerut să vină la tine, nu a fost lăsată și s-a resemnat pe canapea.
Dragilor, acestea au fost materialele din această gală. Am ajuns în punctul cel mai important din această seară. Mai exact, punctul în care vom afla favoritul telespectatorilor din această săptămână. Dar pentru asta trebuie să spun stop vot. Vom număra voturile dumneavoastră și vă voi anunța favoritul din această săptămână. Totodată aș vrea să vă reamintesc faptul că emisiunea Casa Iubirii este o emisiune înregistrată. De aceea există un decalaj între momentul înregistrării edițiilor cu cel al difuzării lor. Vă mulțumim pentru voturile pe care le trimiteți pentru acești tineri. Vă mulțumim pentru că sunteți cu ochii pe noi în fiecare zi într-un număr atât de mare, de două ori pe zi. Și vă rog să consultați regulamentul emisiunii pe www.canalde.ro. Bun! Bun, bun, bun! În această săptămână, concurentul care a primit cele mai multe voturi din partea telespectatorilor, cel care va primi cecul în valoare de 5.000 de lei, va avea imunitate, dar și o responsabilitate în această gală. Este... Program sponsorizat de Biotop 911 Quinoa, produsele profesionale pentru părul tău. Radu. A 17-a săptămână consecutivă în care eu mă aflu aici în fața voastră, a tuturor de aici, indiferent de reacțiile voastre, n-am ce să fac, Bianca, asta este. A 17-a oară consecutivă în care eu mă aflu aici. 17-a oară. Mă scuzați, Andreea, am emoții. Dar nu n-am de ce, nu, Doamne ferește, mă joc cu Bianca, dragii mei învingători, sunteți minunați și vă mulțumesc pentru toată protecția și toate emoțiile pe care mi le acordați gală de gală și că sunteți aici, vă simt în sufletul meu. Vă mulțumesc tare mult, sunteți minunați și nu mai am cuvinte din nou. Vă mulțumesc. Felicitări. Bun. Mă bucur pentru tine, mă bucur pentru emoțiile pe care le ai. Și dacă tot aveți emoții, vreau să... Avem și mai multe. Da. Giulia. Da. Vrei să vii direct în față? Da. Fără să mai facem voturile? Da. Sigur? Bine, hai. Pe bune. Nu mai vrea să mai vină în față de la băieți. De ce vă uitați la mine? Ați făcut așa. Cine mai vrea să vină în față de la băieți? Cine vrea? Hai. Și nu mai da, fără voturi. A, pe cum fără voturi? Păi oricum știi că o să te voteze băieții. Da. Poate ne-am răzgândit. Hai să ne mișcăm mai repede. Hai. Nu mai bag. La voturile fete. Hai, Giulia, aici în față lângă mine. Ți le dezmorțești. Bun, de la băieți, cine vrea? Hai, în față cu Giulia, la eliminare. Eu nu, eu stau bine aici. Vezi, Giulia, doar tu ai venit. De ce crezi că nu vrea să vină? Cine? Cosmin. Da, zici, de ce? Doamne. Nici măcar în față nu la eliminare. Nu dorește să plece. Poate așteaptă adică fată nouă. Nici măcar la eliminare. Parcă eliminarea ar fi așa. Fată nouă, doamnă Andreea. Și nici măcar. Te așteaptă fată nouă? Da? Te aștepți băiat nou? Cu siguranță. Înțeles. Bine. Dragi Giulia. Da? Poți merge la loc, pentru că este o gală fără eliminare! Eu credeam că o să vină Cosmin și o să le spuneți vă oferim de... Da. Păi probabil dacă vine mai. Dacă a refuzat... Bă, și tu... Dacă a refuzat... Bine au făcut. Chiar dacă această gală a fost o gală fără eliminare, asta nu înseamnă că nu trebuie să vă pregătiți pentru
o gală cu eliminare, mai exact următoare. Asta nu înseamnă că trebuie să vă liniștiți, să vă culcați pe urechi și să vă treziți că nu știți pe cine să votați. Dar până una alta, dacă tot n-ați votat spre eliminare, hai să votăm liderii. Dar nu înainte de a spune start vot. Din acest moment îi puteți vota în continuare pe favoriții dumneavoastră. Vă țin pumnii! Cu cine începem? Cu băieții. Robert! Ui, nimeni, Fred. Mulțumesc. Așa. Cosmin, inimioară. Aia zic. Face și unui inimioară. Lasă că ai tu inimioară, multe acolo. Fac așa și primesc, îmi crește inimioară. Rândul vostru, Mihaela.
Tu nu pierzi trenul, nu? De ce nu am spus pierd? Încet așa, băi, frate. Vezi că din Ardeal, mă, de pe la... Dar nu e... Și așa, ușor clipește. Ce ești? Știi că e la relantila, aia, aia. Bun! Aceasta a fost gala din această seară. Sperăm că v-a plăcut. Dacă nu... Aie. Dar nu are cum. Eu sunt sigură că v-a plăcut. Vă dăm întâlnire într-o nouă săptămână aici în Casa Iubirii, de mâine, de la 10 și apoi de la 4 și jumătate. Profitați de această săptămână care urmează. Să spuneți ce aveți pe suflet, să înaintați către persoanele pe care doriți să le cunoașteți. Puneți punctul pe I, acolo unde trebuie, ca să nu vă pară rău mai târziu. Vă mulțumim pentru că ne-ați fost alături, vă doresc o seară minunată. La revedere! Catinca, noi ieri în Casa Băieților aici, împreună cu Cosmin, am discutat subiectul întâmplat dintre tine și Robert și cumva noi avem o dilemă. Ai zis cumva că l-ai plăcut pe Robert încă din prima zi, mai mult decât pe Cosmin. Mi-a plăcut mai mult la date-ul cu Robert decât mi-a plăcut cu Cosmin. Felicitări, bravo vouă și chiar m-aș bucura să faceți o relație, că poate Robert o să axeze într-adevăr cu inima spre tine. Mă bucur pentru tine, sper să fie ce-ți dorești tu. Acum nu știu dacă o să reușești cu Robert, pentru că Robert mi se pare o persoană foarte competitivă și tare mi să nu facă chestiile astea doar de show. Din câte o cunosc eu, așa, ca expresii faciale și gesturi și așa, îi place de el. Da. Mai nu-i îmbrățișare. Da. Am văzut în mediul online cum Robert, românașii lui Robert, o vor pe Catinca cu Robert. Bună ziua!